S-a așezat așteptând să-i se risipească starea de exaltare. Așa da, și-a zis el triumfător. Acum ești un om făcut. Un șuier vestitor de pericol a sfârșit atunci liniștea nopții. Max s-a arătat în pragul ușii. Poliția, a anunțat el și s-a așezat repede la masa de poker. Firar, mama lor. Cu o iuțeală nemaipomenită, împăratul a scos la iveală teancurile de bancnote. I-a aruncat lui Peter Marlowe un teanc de un inch grosime și a îndesat alt teanc în buzunar, s-a repezit la masa de poker, le-a dat jucătorilor câte un teanc la fiecare să le ascundă prin buzunare. Pe urmă a împărțit restul de bani pe masă, a înhățat și el un scaun, s-a așezat la masă. Fă carta, ce dracu mai aștepți, a șuierat împăratul. Gata, s-a făcut. 5 cărți, a anunțat Max, aruncând $100 pe masă. Un sutar deschiderea. Fac blind, a declarat Radio Stex. Am intrat. Au depus și ceilalți deschiderea, bucuroși ca niște copii. Max a împărțit primele 2 cărți, lui a picat un as pe față. Notă, pokerul american se joacă după alte convenții, cu toate cărțile și mai mult de 4 jucători. Închei nota. 4 sutare. 4 ale tale plus 4 pentru mine. S-a încins la joc Tex, care primise un doiar cu fața în sus și n-avea nimic în mână cu care să-l înnoade. Sec, a spus prudent împăratul. Iar când a ridicat ochii, Grey stătea în ușă, între Braug și Yoshima. Iar în spatele lui Yoshima erau Shagata și încă un gardian. 23. Fiecare la patul lui, a ordonat Braug. Era încruntat, tras la față. Împăratul i-a aruncat o privire ucigătoare lui Max, care fusese de strajă în seara aceea. Nu-și făcuse datoria cum trebuie. A dat de veste că vine poliția, dar nu i-a observat pe japonezi. Dacă ar fi anunțat japonezii, s-ar fi aplicat un alt plan de repliere. Peter Marlowe s-a ridicat cu greu în picioare. Efortul i-a accentuat senzația de greață, așa că a trebuit să se sprijine de masă ca să nu cadă. Yoshima a rămas cu ochii holbați la banii de pe masă. Braug îi văzuse deja și a strâmbat din buze. I-a văzut și Grey și i s-a accelerat pulsul. De unde sunt banii ăștia? A întrebat Yoshima. S-a lăsat o tăcere adâncă. De unde sunt banii? A strigat de data asta Yoshima. Împăratul simțea cum se topește pe dinăuntru. Îl zărise pe Shagata și știa că Shagata se cam pierde cu firea. Își dădea seama că dacă nu iese cartea, e la un pas de Outram Road. Bani de poker, domnule ofițer. Yoshima a traversat încet toată baraca, s-a înfipt în fața împăratului. Nu de la Bursa Neagră? Nu, domnule ofițer, i-a răspuns King cu un zâmbet forțat. Peter Marlowe a simțit că nu-și mai poate stăpâni voma. S-a clătinat pe picioare, gata-gata să cadă. I s-a împăienjenit privirea. Permiteți să stau jos? Yoshima s-a uitat spre el, a observat banderola de la braț. Ce caut aici un ofițer englez? Era oarecum surprins pentru că informatorii comunicaseră că ceilalți nu prea se împăcau cu americanii. Am venit în vizită. S-a scremut Peter Marlowe, dar n-a mai putut să continue. Mă scuzați că eu... Abia a ajuns la fereastră ca să vomite afară. Ce e cu el? A întrebat Yoshima. Cred că are friguri, domnule ofițer. Tu, a arătat Yoshima cu degetul la Tex, așează-l pe scaunul acela. Am înțeles, domnule ofițer. Yoshima s-a răsucit iar spre împărat. De unde atâția bani dacă nu de la Bursa Neagră? A întrebat el mieros. Împăratul era conștient de privirile ațintite asupra lui, conștient de tăcerea grea care se lăsase, conștient de diamantul pe care îl avea în măruntaie, conștient de chipul speriat al lui Shagata în deschiderea ușii. Și adres glasul înainte de a răspunde. Să vedeți, am economisit din soldă ca să putem juca. Yoshima i-a pleznit o palmă peste față de la aruncat un pas înapoi. Minți! Palma nu l-a prea durut cu adevărat, dar în același timp i-a părut ca o lovitură de moarte. Doamne, și-a zis King, sunt un om mort. M-a lăsat norocul. Domnule capitan Yoshima, a început Braug venind din celălalt capăt al barăcii. Știa că n-are niciun rost să se amestece, s-ar putea să facă mai mult rău, dar oricum trebuia să încerce. Să taci, a țipat la el Yoshima. Omul acesta minte. Este evident. Ia încheu puturos, s-a mai răcorit Yoshima, s-a întors cu spatele la Braug, cu ochii tot la King. Dă-mi ploscata de apă. Ca prin vis, King a luat plosca de pe raft, i-a înmânat-o lui Yoshima. Japonezul a scurs afară toată apa, a agitat apoi plosca, s-a zgâit în ea. A aruncat-o apoi cât colo și a trecut la Tex. Plosca! Peter Marlowe iar a simțit că îi se întoarce stomacul pe dos. Ce e cu ploștile? Îi țipea acum creierul. Max și Larkin
Sunt oare percheziționați acum și ei? Și ce se întâmplă dacă Yoshima îmi cere și mie plosca? I s-a pus un nod în gât și s-a repezit iar la fereastră. Yoshima a făcut rondul barăcii din om în om, examinând toate ploștile. În sfârșit, s-a oprit și în fața lui Peter Marlowe. Plosca dumitale. Eu, a început Peter Marlowe, dar iar l-a luat cu gheață, i s-au muiat genunchii, n-a mai fost în stare să rostească o vorbă. Yoshima s-a întors spre Shagata și i-a spus ceva răstit în japoneză. Hai, a răspuns Shagata. Notă, hai? Da, am înțeles, în limba japoneză, închei nota. Dumneata, l-a desemnat Yoshima cu degetul pe grei. Mergeți cu omul acesta și cu gardianul și veniți aici cu plosca lui. Am înțeles. Iertați-mă, domnule ofițer, a spus repede King. Plosca lui este aici. A băgat mâna sub pat și a scos la iveală plosca lui de rezervă, pe care o păstra acolo pentru zile negre. Yoshima a luat plosca în mână. Era neobișnuit de grea. Destul de grea ca să conțină un radio sau măcar o parte din el. I-a scos dopul și a răsturnat-o cu gura în jos. Din plosca a început să curgă un fir de boabe de orez. Și a tot curs așa până ce plosca a rămas goală și ușoară. Nu era niciun aparat de radio înăuntru. Yoshima a zvârlit plosca din mână. Unde este radioul? A țipat el. Nu există niciun... a început Braug. Spera din tot sufletul ca Yoshima să nu-l întrebe de ce oare englezul aflat în vizită a trebuit să-și țină plosca sub patul altuia. Să taci! Împreună cu gardienii, Yoshima a cercetat personal baraca pentru a se asigura că nu mai există și alte ploști, pe urmă Yoshima le-a luat iar la mână pe toate. Unde este plosca în care țineți radioul? A strigat el încă o dată. Știu că este aici. Știu că l-are unul dintre voi. Unde este? Aici nu există niciun radio, a repetat Braug. Dacă vreți, demontăm toată baraca, bucată cu bucată. Yoshima își dădea seama că informațiile pe care le deținea aveau un defect. De această dată nu i se comunicase locul precis al ascunzătorii, ci doar faptul că aparatul era montat într-o ploscă sau în mai multe ploști și că în seara aceea unul dintre cei implicați se va găsi chiar în momentul acela în baraca americanilor. I-a cercetat din ochi pe fiecare, la rând. Care o fi? A asigur că ar fi putut să-i încoloneze și să-i ducă pe toți la corpul de gardă, dar asta nu rezolvă nimic, dacă nu are și radioul. Iar fără aparatul de radio... Așa că de data asta dăduse greș. S-a întors spre grei. Îl informez pe comandantul lagărului că se confiscă toate ploștile, până diseară să fie aduse la corpul de gardă. Am înțeles, domnule capitan, a spus grei cu ochii țintă la japonez. Yoshima știa bine că până se strâng toate ploștile și se duc la corpul de gardă, cele în care este ascuns radioul vor fi îngropate sau ascunse. Dar nici asta nu mai conta, pentru că oricum noua situație va ușura cercetările. Cineva va trebui să umble la ascunzătoare, iar oamenii lui vor fi cu ochii în patru. Cine ar fi crezut că un aparat de radio poate fi ascuns în interiorul unei ploști? Porci de Yankee, a mărăit el neputincios. Vă credeți deștepți, vă credeți puternici, vă credeți mari. Ei bine, luați aminte. Chiar dacă războiul mai durează încă 100 de ani, noi tot vă vom înfrânge. Chiar dacă îi bateți pe germani, putem duce lupta mai departe și singuri. Pe noi nu ne veți bate niciodată, niciodată. Puteți ucide mulți dintre ai noștri, dar tot noi vă vom omorâ mai repede. Niciodată nu ne veți cuceri. Pentru că noi avem multă răbdare și nu ne temem de moarte. Chiar dacă mai durează încă 200 de ani, până la urmă vă vom distruge. Pufnind, Yoshima a ieșit din baracă. Braug s-a apropiat de King. Te știam om cu băgare de seamă și tocmai tu să te lași surprins de bestia asta de japonez și o liotă de gardien cu tot bănetul ăsta la vedere? Intră aici oricine, așa, ca la el acasă? Cred că trebuie să-ți faci un control la cap. Așa e, domnule capitan, îmi dau și eu seama. Și încă ceva, unde este diamantul? Care diamant, domnule capitan? Braug și-a tras un scaun, s-a așezat. M-a convocat colonelul Smedley Taylor și mi-a spus că dispune de informații de la capitanul Gray, cum că ai în posesie un diamant care n-ar trebui să fie la dumneata. Asta te privește pe dumneata și pe capitanul de aviație, Marlowe. Desigur, va trebui să fiu prezent la orice percheziție sau alte cercetări. Eu n-am nicio obiecție ca, sigur, capitanul Gray să-și facă cercetările atâta timp cât sunt și eu de față. Tocmai ne îndreptam încoace când a dat buzna Yoshima și cu gardienii lui și s-a pus să tune și să fulgere care să percheziționeze baraca asta la sânge, că unul dintre voi ar fi bănuit că ține un radio ascuns într-o ploscă. Spuneți și voi până unde poate să meargă nebunia omului. Ne-au luat cu ei pe Gray și pe mine. Acum, după ce percheziția fusese un fiasco, mulțumea cerului că nu s-a găsit niciun aparat închis într-o ploscă, cu toate că știa el ce știa, că Peter Marlowe și cumpăratul sunt băgați în chestia cu radioul.
Altfel, de ce-ar fi pretins împăratul că o ploscă din dotarea armatei americane poate să-i aparțină unui englez? Bine, i-a spus Braug lui King. Acum dezbrăcarea. Vei fi percheziționat. La fel și patul și cuferul acela negru. Voi ceilalți, și-a rotit el privirea în jur, vă țineți gura și puteți să vă continuați jocul. Decât dacă, și-a întors el iar ochii spre King, nu vrei să predai chiar acum diamantul. Care diamant, domnule capitan? Împăratul a început să-și dea jos lucrurile de pe el. Braug s-a apropiat de Peter Marlowe. Poți să-ți fiu de folos cu ceva, Pete? Un strop de apă, dacă se poate. Tex, adu tu niște apă, a ordonat Braug, apoi către Peter Marlowe. Arăți îngrozitor, ce-i cu tine? Friguri, cred, mi-e cam rău, a zâmbit chinuit Peter Marlowe, culcându-se în patul lui Tex. Bestia aia de japonez m-a băgat în sperieți. Și pe mine. Gray a cercetat cu minuțiozitate toate hainele lui King, conținutul cufărașului, raftul de pe perete, săculețul cu boabe de cafea. Spre marea uimire a tuturor, n-a găsit niciun diamant. Marlowe. Gray stătea acum în dreptul patului. Peter Marlowe avea ochii injectați, abia dacă mai vedea ce-i în jur. Da, vreau să-ți fac percheziție. Ascultă, Gray, l-a oprit Braug. Ești în dreptul tău să percheziționezi baraca, dacă sunt și eu prezent. Dar nu dispui de autoritatea necesară ca să... Nu face nimic, a spus Peter Marlowe. Nu mă deranjează, eu nu, că... Numai să nu-și închipuie. Vrei să mă ajut să mă ridic? Peter Marlowe și-a scos sarongul, l-a aruncat pe pat împreună cu teancul de bani. Gray a pipăit cu grijă toate cusăturile. Pe urmă, supărat, i-a aruncat sarongul în brațe. De unde ai banii ăștia? De la cărți, i-a răspuns liniștit Peter Marlowe, înnodându-și sarongul. Dumneata, s-a răstit Gray la King. Și cu ăștia ce e? A întrebat, ținând în mână celălalt teanc de bani. De la cărți, domnule capitan, a răspuns nevinovat împăratul, trăgându-și hainele pe el. Braug și-a ascuns zâmbetul. Unde este diamantul? Care diamant, domnule? Braug s-a ridicat de pe scaun, s-a dus spre masa de joc. Se pare că nu-i pe aici niciun diamant. Atunci de unde au apărut toți banii ăștia? Omul spune că-s bani câștigați la cărți. Nu există nicio regulă care să interzică jocurile de noroc. Desigur, nu aprob nici eu asemenea îndeletniciri, a adăugat el cu un zâmbet subțire cu ochii la King. Dar știi și dumneata că nu e posibil, a exclamat exasperat Gray. Nu este probabil dacă asta ai în vedere, l-a întrerupt Braug. Acum îi părea rău pentru Gray, cum stătea acolo cu ochii măriți de febră, cu buzele tremurânde și degetele chircite, îi era milă de el. Ai vrut să faci percheziția, aici ai făcut-o și nu e niciun diamant. S-a oprit din vorbă, văzându-l pe Peter Marlowe cum pornește împleticit spre ușă. Împăratul l-a prins în brațe chiar când era pe punctul să cadă jos. Lasă că te ajut eu, a spus King. Cred că e mai bine să-l conduc până la baracă. Tu rămâi aici, l-a oprit Braug. Gray, poate îi dai dumneata o mână de ajutor. În ce mă privește, poate să-și crape, a rânjit Gray. A întors apoi privirea spre împărat. Și tu la fel. Dar nu înainte de a te prinde. Și am să te prind, să știi. Când îl prinzi, eu am să-l judec, a precizat Braug. S-a uitat scurt la King. E corect, așa? Da, domnule capitan. Braug s-a întors spre Gray. Dar până atunci și până nu încalcă un ordin al meu, nu mai e nimic de făcut. Atunci ordonă-i să înceteze cu specula. Braug și-a ținut firea. Facem totul ca să avem o viață liniștită. Braug a simțit disprețul din ochii oamenilor și a zâmbit în sinea lui. Mar potlogar mai sunteți firați voi să fiți. Și s-a uitat încruntat la King. Îți ordon să termin cu specula. Așa cum înțeleg eu, speculă înseamnă să le vinzi tovarășilor tăi alimente sau alte lucruri și să obții profituri în urma acestor tranzacții. Ți se interzice să obții câștiguri din vânzare-cumpărare. Comerțul cu obiecte de contrabandă se numește tot speculă. Domnule capitan Gray, nu se numește speculă să vinzi în câștig inamicului sau chiar să furi de la el. Un pic de comerț nu face rău nimănui. Dar e contrar ordinului. Da, ordinului dat de japonezi. Eu nu recunosc ordinele emise de inamic. Iar cel puțin pentru mine japonezii reprezintă inamicul, a spus răspicat Braug. Vrea să încheie odată discuția asta penibilă. Să se termine cu specula. Am dat ordin. Voi, americanii, mereu vă acoperiți unii pe alții, recunosc asta, dar... Acum să nu iei iar de la început. Îmi ajunge pentru o seară cât am înghițit de la Yoshima. Aici nu se face speculă și nu se încalcă reguli, dacă sunt cu adevărat reguli. În măsura în care cunosc eu. Cu asta punem punct. Dacă îl prind pe vreunul furând sau vânzând în câștig alimente sau medicamente, îi rup eu mâna și o bag pe gât. Eu sunt ofițerul american cel mai înalt în grad. Ăștia sunt ostașii mei și asta este ce am de spus. Ai înțeles? Gray s-a uitat fix la Braug și a făgăduit că de acum înainte să fie cu ochii și pe el. Oameni de nimic, ofițer de nimic.
S-a răsucit scurt și a ieșit din baracă. Ajută-l pe Peter să ajungă în patul lui, Tex, a spus Braug. S-a făcut Don. Tex l-a luat în brațe, i-a mai zâmbit odată lui Braug în timp ce ieșea pe ușă. Ca un copilaș, domn capitan. Braug s-a uitat lung la banii de pe masa de poker. Da, a mormăit ca pentru el. Nu-i frumos să joci pe bani, ba chiar nu-i frumos deloc. Eu nu prea văd cu ochi bun jocurile de noroc, i s-a adresat el duios lui King, dar tu? Atenție mărită, și-a zis-o împăratul. Iar și-a luat Braug aerele alea păcătoase de ofițer. Cum te-și iau doar ofițerii mama lor aerele astea și cum te-ți dai seama totdeauna și poți mirosi pericolul de la 20 de pași distanță? Vedeți? A răspuns King, oferindu-i lui Braug o țigară și dându-i și un foc. Cred că depinde de modul în care privești lucrurile. Mulțumesc. Nimic nu se compară cu o țigară de fabrică, a oftat Braug, apoi s-a uitat iar drept în ochii lui King. Și tu cum privești lucrurile astea, caporale? Dacă sunt în câștig, e bine. Dacă sunt în pierdere, nu-i chiar așa de bine. Iar în sinea lui împăratul își zicea, ce dracu fi în mintea ta, păcătosule? Braug a mormăit ceva ininteligibil, uitându-se la grămada de bani din dreptul locului unde fusese așezat împăratul. Dând gânditor din cap, a răsfirat banii, pe urmă i-a luat în mână, pe toți. S-a uitat și la mormanele de bani din fața celorlalți jucători. Se pare că la școala asta toată lumea e în câștig, a rostit el dus pe gânduri, fără a se adresa cuiva anume. Împăratul n-a zis nimic. S-ar părea că îți poți permite să faci o donație. Cum? Ce cum, n-ai priceput? A ridicat tonul Braug, tot cu banii în mână. Cam atâtica, pentru oala comună. Ofițerii și trupa în părți egale pe cap de om. Împăratul a gemut. Erau acolo aproape 400 de dolari. Dar ascultă, don, jocurile de noroc sunt un obicei tare păcătos. Ca și acela de a înjura firar nasul tău al dracului. Dacă joci cărți, s-ar putea să-ți pierzi banii și atunci cu ce te-ai ales? O donație îți mântuiește sufletul și îți îndreaptă năzuințele spre lucruri mai de preț. Târguiește-te, nu fi prost, și-a zis împăratul. Te învoiești să dai jumătate. Vezi, aș da bucuros, dar... Bravo, a spus Braug și s-a întors spre Max. Și tu, Max? Dar, domn capitan, a dat să intervină împăratul. Tu ai spus ce ai avut de spus. Max se chinuia acum să nu se uite la împărat. Haide, Max, l-a îndemnat Braug. Ia uite-te la el. Bun băiat, el a făcut o donație, tu ce dracului să nu poți? Braug a luat câte 3/4 din fiecare morman de bani, a numărat repede cât s-a adunat. De față cu toți, împăratul n-a mai avut altceva de făcut decât să stea și să se uite la el. Asta face cam 10 marafeți de cap de om pe săptămână pe timp de 6 săptămâni, a anunțat vesel Braug. Joi e zi de soldă. A, da, Max, culege tu toate ploștile și du-le la corpul de gardă, acum. A îndesat banii prin buzunare și a pornit spre ușă. Când se iasă, i-a mai venit o idee. A scos banii din buzunar și a desprins o singură hârtie de 5 dolari. Cu ochii la King, a aruncat-o în mijlocul mesei. Taxa de îngropăciune, a precizat el cu un zâmbet angelic. Noapte bună, copii. Pe tot cuprinsul lagărului, operațiunea de adunare a ploștilor era în plină desfășurare. Mac Larkin și Peter Marlow erau în bungalow. Pe pat, lângă Peter Marlow, se aflau cele 3 ploști. Am putea să scoatem radioul și să aruncăm ploștile în closet, a propus Mac. Nenorocitele astea de ploști o să fie ceva mai greu de ascuns acum. Le-am putea da drumul în Buda așa cum sunt, și-a dat cu părerea Larkin. Nu-i așa că nici tu nu crezi ce spui, colonele? A întrebat Peter Marlow. Nu, camarade. Dar am spus-o și trebuie să hotărâm cu toții ce avem de făcut. Mac a luat una dintre ploști, a cântărit-o în mână. Poate că o să le înapoieze pe celelalte într-o zi sau două. Nu putem ascunde cei înăuntru mai bine decât i-a ascuns acum, a spus el, adăugând apoi cu glas otrăvit. Dar cine-o fi ticălosul care știe? S-a uitat cu toții la cele 3 ploști. N-ar cam fi timpul să ascultăm știrile, a spus într-un târziu Peter Marlow. Ba da, băiete, a rostit încet Mac și s-a uitat la Larkin. Sunt de acord. Împăratul era încă treaz când a băgat Timson capul pe fereastră. Camarade, ce-i? Timson i-a arătat un teanc gros de bani. Avem cele 10 miare pe care i le-ai plătit. Oftând, împăratul a descuiat cufărul și i-a plătit lui Timson cât îi datora. Mulțumesc, camarade. Aud, a râs scurt Timson, că a avut o ciocnire cu Grei și cu Yoshima. Și ce-i cu asta? Nimic. Păcat doar că Grei n-a găsit pietricica. Nu mi-ar fi plăcut să fiu în locul tău, sau al lui Pit, dacă tot veni vorba. Chiar deloc, să știi. Mare primejdie, corect? Du-te, dracului, Timson. Timson a râs cu poftă. Doar un fel de avertisment prietenesc, nu? A, da, exact.
Primul transport de plasă de sârmă e sub baracă, destul pentru 100 și ceva de cuști. A precizat el, desprinzând din teanc $120. Am vândut prima serie la 30 de carboave piciorușul. Aici e partea ta. Jumătate din câștig. Cui le-ai dat? Timpson i-a făcut cu ochiul. Niște prieteni de-ai mei. Noapte bună, camarade. Împăratul s-a întins la loc în pat, a mai verificat odată dacă pologul stă bine prins sub saltea. Simțea cum plutește în aer pericolul. Știa că încă 2 zile nu va putea merge în sat, iar până atunci va fi scodit și pândit de mulți ochi. În noaptea aceea a dormit iepurește din bucăți, iar în ziua următoare a rămas în baracă, înconjurat de oamenii lui. După prânz, a avut loc o razie neașteptată în zona bungalovurilor. De 3 ori au scotocit gardienii cămăruțele înainte de a fi rechemați. Când s-a lăsat noaptea, Mac a bâșbuit până în zona latrinelor și a tras afară cele 3 ploști care atârnau de o sfoară într-una dintre gurile de foraj. Le-a spălat bine, le-a adus înapoi acasă și le-a conectat. Au ascultat știrile el, Larkin și Peter Marlowe, le-au învățat pe din afară. După aceea nu a mai dus ploștile înapoi în ascunzătoare, pentru că, deși fusese foarte prudent, știa că a fost observat. Cei 3 au hotărât să nu mai ascundă ploștile. Își dădeau seama fără disperare că foarte curând vor fi prinși. 24. Împăratul mergea cu pas grăbit prin junglă. Pe măsură ce se apropia de lagăr, pășea cu tot mai multă grijă. A ajuns în sfârșit la postul de trecere chiar în dreptul barăcii americane. S-a culcat la pământ, s-a căscat cu pofta, așteptând momentul potrivit, ca să sară dincolo de potecă, să se strecoare pe sub sârma ghimpată, să ajungă cu bine la el în baracă. Diferența de bani îi umfla buzunarele. De data asta se dusese singur în sat. Peter Marlowe nu era încă destul de înzdrăvenit ca să vină cu el. Se întâlnise cu Cheng San și îi dăduse diamantul. După aceea s-au ospătat bine, el s-a dus la caseh și ea l-a primit cu drag. Cerul începea deja să se coloreze spre răsărit când împăratul s-a furișat pe sub sârmă și apoi în baracă. Abia după ce s-a culcat în pat a băgat de seamă că lipsește cufărașul negru. Tâmpiților, dracu să vă ia, a urlat el atunci. Nici atâta încredere nu pot să am în voi? Fir ar să fie de treabă, s-a căinat Max. Acum câteva ceasuri era aici. M-am uitat eu când m-am dus după nevoi. Și acum unde măsa este? Niciunul însă nu văzuse și n-auzise nimic. Adu-mi pe Samson și pe Brent, i-a poruncit împăratul lui Max. Doamne ferește, s-a bâlbuit Max. Nu-i nițel cam de vreme să... Am zis să-i aduce aici. După o jumătate de oră a sosit colonelul Samson, ud tot de frică. Ce s-a întâmplat? Știi doar că nu trebuie să fiu văzut pe aici. Nu știu ce nemernic mi-a furat cufărul. Puteți să mă ajutați să aflu cine mi-a făcut-o. Dar cum pot eu să... Nu mă interesează cum, i-a retezat vorba împăratul. Doar ceva mai multă atenție la ce vorbesc ofițerii între ei. Nu mai primiți un sfanț până nu știu cine m-a prădat. Dar, caporale, eu n-am niciun amestec. De îndată ce primesc informația, se reia și indemnizația săptămânală. Acum valea. Câteva minute mai târziu s-a arătat și majorul Brandt, care a fost tratat în același fel. De îndată ce a plecat, împăratul și-a făcut ceva de mâncare, în timp ce majoritatea celor din baracă băteau lagărul în lung și în lat, ca să afle ceva despre făptaș. Tocmai terminase de mâncat când a apărut Peter Marlowe. King i-a povestit despre furtul cufărului negru. Mare ghinion, l-a compătimit Peter Marlowe. King a dat din cap ajale, apoi a făcut cu ochiul. Dar nu importă. Am primit restul de lovele de la Cheng San, așa că acum avem o grămadă. Mi-am zis doar că ar cam fi timpul să pun nițeluș piciorul în prag. Băieții mei și-au cam pierdut vigilența. Și e și o chestiune de principiu. Ia aici, asta e partea ta din vânzarea diamantului, a adăugat el, întinzându-i un tenculeț mai subțire de bani. Peter Marlowe ar fi avut mare nevoie de ei, dar a clătinat din cap. Păstrează-i tu. Îți datorez mult mai mult decât ți-aș putea plăti vreodată. Și mai sunt și banii pe care i-ai dat pe medicamente. Bine, Peter, dar suntem tot tovarăși la parte. E în regulă, a zâmbit Peter Marlowe. În momentul acela s-a deschis chepengul și s-a ivit Kurt venind din subterană. Până acum 70, a raportat el. Cum? N-a priceput împăratul. E ziua de fătare. Fir ar să fie, uitasem. Bine că n-am uitat eu, nu? Peste câteva zile mai tai vreo 10. N-are rost să mai stricăm mâncarea pe masculi. Vreo 5 sau 6 sunt de acum destul de mărișori. Împăratului i-a venit cu greață, dar s-a abținut. Bine, am să-i spun lui Timpson. După ce a plecat Kurt, Peter Marlowe s-a hotărât în sfârșit să-i spună pentru ce venise. Cred că n-am să mai trec pe aici câteva zile. Ce spui?
E mai bine așa. Nu mai avem cum să ascundem radioul. Ne-am hotărât toți trei să rămânem mai mult în bungalov. Vrei să-ți bagi singur capul în ștreang? Dacă aveți impresia că au pus ochii pe voi, aruncați dracului porcăria aia. Pe urmă, dacă vă ia la întrebări, negați totul. Ne-am gândit și la asta, dar n-a mai rămas în tot lagărul decât aparatul nostru. Așa că vrem să-l menținem în funcțiune cât se poate de mult. Dacă avem și puțin noroc, s-ar putea să nu ne prindă. Important e să ai grijă de persoana numărul 1, prietene. Da, știu, i-a zâmbit Peter Marlowe. Tocmai de aceea n-am să mai vin pe aici o vreme. Nu vreau să te trag după mine în cine știe ce pacoste. Ce ai de gând să faci dacă îl vezi pe Yoshima venind spre voi? Încerc să fug. Unde să fugi pentru numele lui Dumnezeu? Mai bine așa decât să mai aca din oală. Dino, care era de strajă în ziua aceea, a băgat capul pe ușă. Mă scuzați, dar îl văd pe timp să-mi venind încoace. Ok, a făcut împăratul. Am să mă văd cu el, a mormăit el, întorcându-se iar spre Peter Marlowe. E capul tău în joc, Peter. Sfatul meu e să vă scăpați de radio. Nu putem chiar dacă am vrea. King și-a dat seama că nu mai era nimic de făcut. Salut, camarade, a spus Timson, intrând în baracă, crispat de supărare. Am auzit că ai avut un ceva ghinion, corect? Am nevoie de altă haită de câini de pază, asta-i sigur. Amândoi avem nevoie, a izbucnit furios Timson. Hoții ăia au aruncat cufărul tău sub baraca mea. Auzi, la mine sub baracă. Cum? Chiar așa. E acolo, sub baraca mea. Curățat lună. Niște ticăloși, ăsta e adevărul. Niciun australian n-ar fi făcut asta. Să-l fure și pe urmă să-l lase sub baraca mea. În niciun caz. Trebuie să fie un englez sau un iancheu. Ca de pildă? Nu știu. Tot ce știu e că n-au făcut-o oamenii mei. Mă jur pe ce vrei tu. Te cred. Dar poți să dai de veste că ofer o recompensă de $1000 celui care-mi indică hoțul, dar cu dovezi. Împăratul a băgat mâna sub pernă și cu o încetineală voită a scos la iveală mormanul de bani pe care îl primise de la Cheng San la încheierea tranzacției. A tras din teanc $300 și a întins lui Timson, care rămăsese cu ochii holbați la grămada de bani. Am nevoie de niște zahăr, cafea și ulei. Poate și vreo 2 nuci de cocos. Poți să te ocupi tu? Timson a luat banii, dar tot nu putea să-și rupă privirea de la grămadă. Ai încheiat afacerea, corect? Pe cinstea mea, n-am crezut că ai să reușești. Dar totuși ai scos-o la capăt, nu? Sigur, a spus nepăsător împăratul. Am aici destul ca să mă țină o lună sau două. Ba un an întreg, camarade, a spus excedat Timson. A pornit încet spre ușă, după câțiva pași a întors capul râzând. Un miliar ai? Asta poate da ceva rezultate, corect? Corect? E numai o chestiune de timp. În mai puțin de un ceas, vestea despre recompensă s-a răspândit în tot lagărul. Ochii multora au căpătat o lucire iscoditoare. Urechile pândeau orice șoaptă adusă de vânt. Oamenii cercetau amintirea celor mai mici gesturi. Într-adevăr, nu mai era decât o problemă de timp până va veni cineva să-și încaseze mia. În seara aceea, plimbându-se prin lagăr, împăratul a simțit ca niciodată ura și invidia din privirile ce-l urmăreau. Asta îi dădea un simțământ de bine, chiar mai mult decât bine, pentru că își dădea seama că toți știu că el are un morman mare de bani, în vreme ce ei nu au nimic, că dintre toți numai el e în stare să dea o asemenea lovitură. L-au căutat și Samson și Brent și mulți alții, și cu toate că era lehamită de lingușerile lor, faptul i-a făcut o imensă plăcere pentru că, pentru prima oară, o făceau în public. Când a trecut prin dreptul colibei poliției militare, până și Grey, care stătea în ușă, i-a răspuns corect la salut și nu l-a mai chemat înăuntru să-i facă percheziție. Împăratul a zâmbit în sinea lui la gândul că Grey, chiar și el, visează la grămada lui de bani și la recompensă. Acum nimic nu-l mai putea atinge pe împărat. Teancul de bani însemna siguranță, viață, putere. Și toți erau numai ai lui. 25. De data asta, Yoshima a acționat în mare taină, dar fulgerător. Nu a intrat în lagăr ca de obicei pe drum, ci a trecut împreună cu mai mulți gardieni prin rețeaua de sârmă ghimpată, iar când Peter Marlowe a zărit primul gardian, bungalovul era deja înconjurat și nu mai era rost să scape cu fuga. Mac era încă sub polog, cu casca la ureche, când Yoshima a dat buzna în bungalov. Peter Marlowe, Larkin și Mac au fost înghesuiți într-un colț. Yoshima a adus casca la ureche, a ascultat câteva clipe. Aparatul mai era conectat, așa că a auzit o parte din sumarul știrilor de la sfârșitul emisiunii. Foarte ingenios, a spus el, lăsând casca din mână.
Numele dumneavoastră, vă rog. Eu sunt colonelul Larkin. Dânsul este maiorul McCall, iar dânsul capitanul de aviație Marlow. Doriți o țigară? Le-a zâmbit Yoshima. Au luat fiecare câte o țigară. Yoshima le-a oferit foc, a aprins și el o țigară. Au fumat cu toții în tăcere. Deconectați radioul și veniți cu mine, a spus după un timp Yoshima. Când s-a plecat asupra aparatului, lui Mac îi tremurau mâinile. A tresărit și a întors capul în momentul în care s-a ivit pe neașteptate în ușă un alt ofițer japonez. Acesta s-a dus drept la Yoshima, i-a șoptit ceva la ureche. Câteva clipe Yoshima l-a privit mut, cu ochii măriți, apoi i-a dat un ordin scurt unui gardian, care s-a postat imediat în ușă și a plecat în grabă împreună cu ofițerul și ceilalți gardieni. Ce s-o fi întâmplat? S-a întrebat Larkin cu ochii la gardian, care stătea cu arma îndreptată spre ei. Mac rămăsese lângă pat cu radioul în mână. I se muiaseră genunchii, respira greu. Când în sfârșit a putut vorbi, a spus cu glas răgușit. Cred că știu eu. E vorba de știri. N-am mai avut timp să vă spun. Avem un nou tip de bombă. Bomba atomică. Ieri, la ora 8:15 dimineața, o singură bombă a fost aruncată asupra orașului Hiroshima. Întreg orașul a dispărut. S-a anunțat că victimele se numără cu sutele de mii, bărbați, femei și copii. Dumnezeule! Larkin s-a așezat brusc pe pat. Gardianul nervos a ridicat carabina cu degetul pe trăgaci. Nu trage! S-a așezat doar! I-a strigat repede Mac în malaieză. Stați jos toți! A răgnit gardianul tot în malaieză, apoi după ce ei s-au supus, i-a înjurat și a mai zis. Niște proști, asta sunteți! Fiți mai cu grijă cum vă mișcați, pentru că eu am ordin să nu vă las să scăpați de aici. Stați la locurile voastre și acolo să rămâneți. Altfel trag fără somații. S-au așezat toți trei pe cele două paturi și n-au mai vorbit. După un timp au ațipit, s-au cufundat într-un somn neliniștit în lumina aspră a becului electric, mai plesnind în vis câte un țânțar, până când venirea zorilor a alungat și țânțarii. La răsăritul soarelui, gardianului i-a venit schimbul. Cei trei prieteni au rămas tot acolo. Pe poteca din fața bungalovului mai trecea din când în când câte un prizonier, dar fiecare se uita în altă parte până trecea de celula condamnaților. Cerul era ușor înnorat, căldura înăbușitoare. Timpul se scurgea încet, mai încet decât în oricare altă zi. Pe la mijlocul după amiezii l-au văzut pe Grey că se apropie de gardian, îl salută. Avea în mâini două gamele. Pot să le dau asta, Macan? A ridicat capacele de pe gamele ca să-i arate gardianului că nu e altceva decât mâncare. Gardianul a ridicat din umeri și a făcut semn să treacă. Grey a traversat terasa și a pus gamelele în pragul ușii. Avea ochii roșii, privirea piezișă. Îmi pare rău dacă e cam rece, a spus el îmbufnat. Ai venit să te bucuri, Grey, bătrâne? L-a întrebat Peter Marlow cu un zâmbet lipsit de veselie. N-am nicio satisfacție când știu că ei sunt cei care au să te închidă. Am vrut să te prind încălcând legea, nu să te văd prins, riscându-ți viața pentru binele nostru al tuturor. Norocul tău ca ai să pleci dintre noi încununat de glorie. Peter, i-a șoptit Mac, distrage-i atenția gardianului. Peter Marlow s-a ridicat și a pornit repede spre ușă. L-a salutat pe gardian și a cerut permisiunea să meargă la privat. Gardianul i-a arătat un petic de pământ, chiar lângă peretele bungalovului. Peter Marlow n-a avut încotro. Îi era nesferit să-și facă nevoile în văzul tuturor, dar totuși era mai bine așa decât dacă nu i-ar fi lăsat deloc să iasă din micuța încăpere. În timp ce gardianul era cu ochii la Peter Marlow, Mac i-a comunicat în șoaptă știrile lui Grey. Acesta a pălit, s-a ridicat de jos, i-a făcut semn din cap lui Peter Marlow, l-a salutat încă o dată pe gardian. Gardianul i-a arătat lui Grey roiul de muște care începea să se adune lângă zid și a poruncit să vină cu o lopată ca să curețe locul. Grey i-a transmis știrile lui Smedley Taylor, care le-a șoptit și la alții. Curând, tot lagărul de la Changi era la curent, cu mult înainte ca Grey să vină înapoi cu lopata și o căldare pe care a lăsat-o în același loc. Cea din tâi dintre marile frici a cuprins lagărul. Frica de represalii. La apusul soarelui iar s-a schimbat paza. Acum era de gardă Shagata. Peter Marlow a încercat să-i vorbească, dar Shagata i-a făcut semn cu baioneta să se întoarcă în cămăruță. Nu pot să vorbesc cu dumneata. Ai fost prins cu un radio, iar acest lucru e interzis. Am să te împușc chiar și pe dumneata dacă vreunul dintre voi încearcă să scape. N-aș vrea să trag în dumneata. Și cu aceasta s-a întors la locul lui din fața ușii. Zău, dacă mai am răbdare, a spus Larkin.
să termine odată cu noi și gata. Mac i s-a adresat lui Shagata, arătând cu mâna spre pat. Domnule, v-aș cere o favoare. Permiteți să mă întind aici? Am dormit cam puțin azi noapte, sigur că da. Odihnește-te cât se mai poate, om bătrân. Îți mulțumesc, pace ție. Și ție pace. Max a culcat în patul lui, a pus capul pe pernă. E încă legat la rețea, a comunicat el, străduindu-se să-și stăpânească tremurul vocii. Ceva muzică clasică, un recital. Se aude foarte clar. Larkin a văzut casca lângă tâmpla lui Mac și deodată, inexplicabil, l-a pufnit râsul. În clipa următoare, râdeau toți trei în hohote. Shagata a ridicat arma spre ei. Încetați, a strigat, înspăimântat de râsul lor. Ne cerem iertare, l-a îmbunat Peter Marlowe. Ciudat lucru, dar noi, care ne aflăm atât de aproape de veșnicie, putem râde și din temirce. Cu adevărat, te afli aproape de moarte și mare prost ai fost să fii prins călcând legea. Nădăjduiesc să am și eu curajul de a râde atunci când are să-mi sune ceasul. Poftim, a aruncat el în căpere un pachet de țigări. Îmi pare rău că ai fost prins. Mie îmi pare și mai rău, a spus Peter Marlowe. În timp ce împărțea țigările, s-a uitat spre Mac. Ce se cântă? Bach, băiatule, i-a spus Mac, ținându-se să nu-i zbucnească iar într-un râs isteric. Gata, fără gălăgie. Și-a mutat el capul mai aproape de cască. Tăceți naibii, nu vă mai hliziți. Vreau să savurez muzica. Poate facem cu rândul, a propus Larkin. Cu toate că, după părerea mea, cei cărora le place Bach sunt niște ipohondri. Trăgând din țigară, Peter Marlowe i-a zâmbit amabil lui Shagata. Mulțumim frumos pentru țigări. Roiau muștele în jurul căldării cu capac de lemn. În amiaza aceea, ploaia a venit ceva mai devreme. A mai limpezit aerul greu. Pe urmă s-a ivit iar soarele și a sfântat noroiul din Changi. King a străbătut zona bungalovurilor, conștient de privirile curioase care îl însoțeau. S-a oprit prevăzător în dreptul colibei condamnaților. Tabe Shagata-san, ziua Ichibon astăzi este, nu? Pot vorbi cu prietenul meu Ichibon? Shagata a rămas cu ochii la el. Se vedea că n-a priceput nimic. Te roagă să-i dai permisiunea să vorbească cu mine, a tradus Peter Marlowe. Shagata a stat pe gânduri câteva clipe, pe urmă a făcut semn din cap că da. Pentru că am făcut ceva bani din vânzarea cunoscută, am să te las să stai de vorbă, a zis el. Apoi s-a întors spre Peter Marlowe. Dacă îmi dați cuvântul, că nu încercați să scăpați. Ai cuvântul nostru. Să terminați repede. Stau eu de pază. Fără să-i piardă din ochi, Shagata s-a mutat mai încolo ca să poată supraveghea mai bine drumul. Se zvonește că aduc mereu noi gardieni la corpul de gardă, a început King cu glasul întretăiat de emoție. Al naibii să fiu dacă am să dorm la noapte. Ticăloșii ăștia sunt în stare să ne facă de petrecanie chiar în timpul nopții. Avea buzele arse. Toată ziua stătuse cu ochii la junglă, sperând să surprindă un semnal din partea luptătorilor de gherilă ca să poată lua o hotărâre în privința evadării. Dar n-a venit niciun semn. Ascultați, a coborât el vocea ca să le explice planul de acțiune. Când încep ăștia să tragă, atacați gardianul și ieșiți din lagăr prin dreptul barăcii noastre. Am să încerc o manevră ca să vă acopăr pe voi trei, dar să nu sperați la mare lucru. Apoi s-a sculat, l-a salutat pe Shagata și a plecat. Odată ajuns în baraca americanilor, a convocat un consiliu de război. Le-a comunicat planul, dar nu le-a spus că pot scăpa numai 10 oameni. Au discutat cu toții planul și au hotărât să mai aștepte. Mai mult nu putem face acum, a spus Braug, făcându-se ecoul temerilor care îi munceau pe toți. Dacă încercăm ceva acum, ne împușcă și gata, cât ai clipi. În noaptea aceea au dormit numai cei ce erau foarte bolnavi. Sau cei, doar câțiva, care și-au putut găsi liniștea încredințându-se voinței lui Dumnezeu ori destinului. Dave Devon a putut să doarmă. Azi după amiază l-au adus înapoi pe Dave de la Outram Road, le șoptise Grey când le-a adus masa de seară. Cum arată? A întrebat atunci Peter Marlowe. Nu mai cântărește decât 30 și ceva de kilograme. Devon a dormit în noaptea aceea și în ziua de groază care a urmat și a murit fără să-și revină din comă, chiar în timp ce Mac asculta vocea crainicului. O a doua bombă atomică a distrus orașul Nagasaki. Președintele Truman a adresat Japoniei un ultimatum final, capitulare necondiționată sau distrugere totală. În ziua următoare, echipele desemnate au ieșit la lucru și de necrezut s-au și întors. Rațiile de alimente au continuat să vină în lagăr. Samson cântărea porțiile în public și le aducea diferența stabilită celor care îl puseseră stăpân peste manutanță. În depozit mai erau rații pentru două zile,
Bucătăriile lucrau ca de obicei, muștele se adunau în roiuri, într-un cuvânt, totul era neschimbat. Ploșnițele și țânțarii îi înțepau pe oameni, femelele de șobolan își alăptau puii. Au mai murit câțiva prizonieri. Salonul 6 a mai primit 3 pacienți. Încă o zi și încă o noapte și încă o zi. Și atunci Mac a auzit cuvintele sfințite. Vă vorbește Calcuta. Postul de radio Tokyo a anunțat acum câteva minute că guvernul Japoniei a acceptat capitularea necondiționată. După 3 ani, 250 de zile de când japonezii au atacat baza de la Pearl Harbor, războiul a luat sfârșit. Trăiască regele! Curând a aflat întregul Changi, iar cuvintele acelea s-au încrustat în pământul, cerul, zidurile și celulele din Changi. Și totuși, timp de încă 2 zile și 2 nopți, nu s-a schimbat nimic. În a treia zi, comandantul lagărului s-a îndreptat spre zona bungalovurilor, însoțit de Awata, sergentul japonez. Peter Marlow, Max și Larkin i-au văzut și au murit de 1000 de ori la fiecare pas făcut de cei doi. Atunci au știut că soarta le este pecetuită. 26. Păcat, a spus Mac. Da, l-a îngânat Larkin. Peter Marlow n-a spus nimic. A rămas înghețat cu ochii la Awata. Chipul comandantului era adânc brăzdat de oboseală, dar își ținea umerii drepți și pășea hotărât. Era îngrijit îmbrăcat, ca de obicei, cu mâneca stânga cămășii prinsă sub centiron. Avea galenți de lemn în picioare, iar cascheta de pe cap era mai mult cenușie decât verde din cauza umezelii tropicale. A urcat treptele care dădeau spre terasă, a zăbovit o clipă la ușă. Bună dimineața, le-a spus el cu glas răgușit, în momentul în care cei trei s-au ridicat în picioare. Awata i-a ordonat ceva gardianului pe limba lui. Gardianul s-a înclinat scurt și a trecut în spatele lui Awata, altă comandă. Cei doi japonezi și-au luat armele în bandurieră și-au pornit spre poartă. S-a terminat, a gâjit comandantul. Luați aparatul și veniți cu mine. Cu mintea amorțită, au executat ordinul, l-au urmat afară în soare. Soarele și aerul erau acum ceva nou pentru ei, chiar plăcut. Au mers așa în urma comandantului lagărului, însoțiți de miile de priviri curioase din Changi. Cei 6 colonei cu funcții superioare așteptau în biroul comandantului. Brown era și el acolo. S-au ridicat cu toții să-l salute. De voie, vă rog, a spus comandantul, răspunzând la salut, apoi s-a adresat celor 3. Luați loc, vă suntem cu toții îndatorați. Într-un târziu, Larkin s-a hotărât să întrebe. S-a terminat totul cu adevărat? Da, am stat chiar acum de vorbă cu generalul, a anunțat comandantul și a plimbat privirea pe chipurile amuțite ale celor de față, adunându-și gândurile. Cel puțin cred că s-a terminat. Yoshima era și el la general. I-am spus, războiul s-a sfârșit. Când i-a tradus Yoshima, generalul a rămas cu ochii la mine, atât. Am așteptat un timp și pentru că nu spunea nimic, am mai zis odată. Războiul a luat sfârșit. Vă cer să depuneți armele, să vă predați. Nu știam ce să mai spun altceva, a zâmbit obosit comandantul, trecându-și mâna peste chelie. Multă vreme generalul a rămas așa, uitându-se la mine. Yoshima nu zicea nimic, tăcea și el. Pe urmă, generalul a început să vorbească și Yoshima mi-a tradus. Da, războiul a luat sfârșit. Vă veți întoarce în lagăr, la postul dumneavoastră. Le-am ordonat gardienilor să se întoarcă acum cu spatele la lagăr și să vă apere împotriva oricui ar încerca să pătrundă în lagăr pentru a vă face vreun rău. Acum sunt gardienii dumneavoastră, puși să vă apere până când primesc noi dispoziții. Dumneavoastră purtați în continuare răspunderea pentru asigurarea disciplinei în interiorul lagărului. N-am știut ce să spun, așa că i-am cerut să dubleze rațiile și să ne trimită medicamente. El mi-a răspuns în felul următor. Mâine veți primi rații duble. Veți primi și unele medicamente. Din păcate, nu avem nici noi prea multe. Dar sunteți răspunzători pentru disciplină. Gardienii mei vă vor apăra de cei care vor să vă lichideze. Atunci l-am întrebat, cine sunt aceștia? Generalul a dat din numeri și a spus doar atât. Dușmanii dumneavoastră. Întrevederea a luat sfârșit. La naiba, a mormăit Braug, poate că asta și urmăresc. Să ieșim din lagăr ca să aibă un pretext să tragă noi. Nu putem permite părăsirea lagărului, a spus temător Smedley Taylor. Pierdem controlul, ajungem la răzmeriță. Dar totuși trebuie să facem ceva. Poate că ar trebui să le cerem să ne predea nouă armele. Comandantul lagărului a ridicat mâna. Cred că tot ce putem face este să așteptăm. Cred că trebuie să sosească cineva.
Până atunci consider că cel mai bine este să menținem ordinea existentă. A, da, încă ceva. Ni se permite să lăsăm oamenii să se scalde în mare, pe grupuri. Câte 5 oameni din fiecare barac, prin rotație. O, Doamne, a rostit el recules, de parcă s-ar fi rugat. Sper să nu ia nimeni razna de bucurie. Nu avem nicio garanție că japonezii de aici vor accepta ordinul de capitulare. Ar putea chiar să lupte mai departe. Tot ce putem acum e să sperăm să iasă bine și să ne pregătim de cei mai rău. A tăcut un timp, apoi s-a uitat la Larkin. Cred că aparatul de radio trebuie să rămână aici, a spus el, făcându-i semn lui Smedley Taylor. Aveți grijă să asigurați paza permanentă. Am înțeles. Desigur, i s-a adresat comandantul lui Larkin, incluzându-i însă și pe Peter Marlowe și pe Mac, tot dumneavoastră asigurați funcționarea aparatului. Dacă nu vă spărați, domnule comandant, a intervenit Mac, poate să se ocupe altcineva de treaba asta. Îl repar eu dacă apare vreo defecțiune, dar vedeți, îmi închipui că veți dori să funcționeze 24 de ore din 24. Numai noi nu suntem în măsură să facem asta. Și oricum, dacă e să spun ce gândesc, acum când e la vedere, să mai aibă și alții prilejul să asculte. Vă îngrijiți de treaba asta, domnule colonel. Am înțeles, domnule comandant. Acum cred că e timpul să discutăm despre partea operativă. În fața biroului comandantului se adunase de acum un grup de curioși, printre care și Max, nerăbdători să afle ce se mai știe, ce se discută, ce s-a întâmplat și de ce a plecat gardianul japonez care îi păzea pe cei cu radioul. Când n-a mai putut îndura tensiunea, Max a alergat înapoi la baraca americanilor. Hei, ascultați băieți, a apucat el să strige. Vin japonezii? Împăratul era gata să sară pe fereastră și să se repeadă la gardul de sârmă ghimpată. Nu! Mamă, Doamne! A gâfâit Max, nici nu putea să vorbească. Spune, ce dracu se întâmplă acolo? A urlat la el împăratul. I-au luat de acolo pe gardienii care stăteau pe capul lui Pit. A reușit Max să-și recapete răsuflarea. Pe urmă, comandantul lagărului i-a luat pe Pit, pe Larkin și pe Scoțian, împreună cu radioul, la el în birou. Acum sunt toți acolo, mare consiliu mare, toți ștabii, colonei, până și Braughi acolo. Ești sigur? A întrebat împăratul. Îți spun ce am văzut cu ochii mei, dar nici mie nu vine să cred. În tăcerea grea care s-a lăsat, împăratul și-a scos o țigară din buzunar, iar Tex a rostit ceea ce de fapt pricepuseră cu toți. Atunci s-a terminat. S-a sfârșit cu adevărat. Ce altceva poate să însemne, dacă au luat de acolo gardianul care păzea radioul? A exclamat Tex, rotindu-și privirea în jur. Voi ce ziceți? Max s-a așezat greoi pe patul lui și a șters sudoarea de pe față. Cam așa zic și eu. Dacă și-au luat gardianul, înseamnă că se dau bătuți și aici nu mai luptă, nu-i așa? S-a uitat el întrebător la Tex. Dar Tex era rătăcit de propria lui uimire. Ba, s-a terminat, a spus el după o vreme, impasibil. Domolit, împăratul a mai pufăit odată din țigară. Eu nu cred până nu văd. Și deodată, în tăcerea aceea ciudată, i s-a făcut frică. Cu gesturi automate, Dino dădea să prindă muște. Byron Jones 3 a mutat nebunul la întâmplare. Miller l-a luat, lăsându-și regina descoperită. Max ședea cu capul în piept, Tex se scărpina. Ei bine, eu nu simt nicio diferență, a declarat Dino, ridicându-se în picioare. Mă duc până afară, treabă mică. Nici nu știu dacă îmi vine să râd sau să plâng, a spus Max. Tot ce știu e că mă ia cu greață. Nu se leagă, a zis Tex cu voce tare. Vorbea în gând, nici nu și-a dat seama că a spus ceva. Cu nimic nu se leagă. Hei, Max, a spus împăratul, nu vrei să pui de-o cafea? Mișcându-se ca un automat, Max a ieșit să umple ibricul cu apă. S-a întors, a băgat reșoul în priză, a pus ibricul la încălzit. A luat înapoi spre patul lui, s-a oprit brusc, s-a răsucit în loc și a rămas cu ochii la împărat. Ce-i cu tine, Max? L-a întrebat îngrijorat King. Dar Max nu-și lua privirea de la el, mișca doar din buze, fără să scoată vreun sunet. Ce dracu te holbezi așa? De neașteptate, Max a pus mâna pe ibric și l-a zvârlit pe fereastră. Ce dracu? Ai sărit de pe fix? A explodat King. M-ai umplut tot cu apă. Atâta pagubă, i-a strigat Max, cu ochii ieșiți din orbite. Vezi să nu-ți dau eu o mamă de bătaie, ai căpiat? S-a terminat cu războiul, n-ai decât să-ți faci singur cafeluța, a țipat Max făcând spume în colțul gurii. King a sărit în picioare, amenințător, cu chipul boțit de furie. Șterge-o de aici că te pocesc. Încearcă tu, doar încearcă, dar să nu uiți că sunt plutonier. Te dau la curtea marțială.
Max a izbucnit într-un râs isteric, pe urmă râsul s-a transformat brusc în plâns, un plâns disperat cu sughițuri. Max a fugit din baracă, lăsând în urma lui o tăcere grea, încordată. Ăsta s-a sunat de tot, a mormăit King. Adu tu niște apă dacă vrei, Tex, a spus el încet, întorcându-se în colțul lui. Tex stătea în ușă, se uita după Max. A întors încet capul chinuit de nehotărâre. Am treabă. Lui King i s-a pus un nod în gât și a depășit cu greu senzația de greață, dar chipul i-a rămas calm, imobil. Da, a rostit el cu un zâmbet sumbru, se și vede. Simțea acum adâncurile liniștii din jur. Și-a scos portofelul, a ales o hârtie, a pus-o pe masă. Ai aici $10, lasă-ți treburile și adu niște apă. Stăpânindu-și tremurul interior, a rămas cu ochii la Tex. Dar Tex nu i-a răspuns, a dat doar nervos din numeri și s-a uitat în altă parte. Tot o să vreți să mâncați, până nu se sfârșește cu adevărat povestea asta, a spus disprețuitor King, rotindu-și privirea prin baracă. Vrea careva din voi niște cafea? Mie parcă mi-ar prii o cafeluță, s-a ridicat de la locul lui Dino, fără să-i pese de privirile celorlalți. A adus de afară ibricul, l-a umplut cu apă, l-a pus pe reșou. King i-a arătat hârtia de $10 de pe masă. Dino s-a uitat lungă la ea. Nu mulțumesc, a spus el cu glas hârâit, clătinând din cap. Doar o gură de cafea. S-a întors cu pas șovăit la patul lui în celălalt capăt al barăcii. Toți ceilalți își fereau acum ochii de privirea disprețuitoare a lui King. Sper, pentru binele vostru, sper, nenorociților, că războiul s-a sfârșit cu adevărat, a spus răspicat King. Cum a ieșit din biroul comandantului de lagăr, Peter Marlow a pornit în grabă spre baraca americanilor. Răspundea automat la salutul celor pe care îi cunoștea, simțea cum îl urmăresc din toate părțile priviri curioase, neîncrezătoare. Da, și-a zis, nici mie nu-mi prea vine să cred. Să ajung acasă, să pot zbura din nou, să-l revăd pe tata, să beau un pahar cu el, să râd cu el și toți, toată familia. Ce ciudat are să ne pară. Trăiesc, sunt în viață, am scăpat. Salut, băieți, a strigat el zâmbitor intrând în barac. Salut, Peter, a sărit primul Tex să-i strângă mâna cu căldură. Nici nu știi ce ne-am bucurat când am aflat că au luat gardianul de acolo, prietene. Pot să spun că nici nouă nu ne-a părut prea rău după el, a râs Peter Marlow. Înconjurat de chipuri prietenoase, zâmbitoare, Peter Marlow și-a dat seama abia acum cât de tare i-au lipsit în aceste ultime zile. Dar șefii noștri ce zic? A întrebat Dino. După ce Peter Marlow le-a povestit totul, o umbră de îngrijorare s-a așternut pe fețele tuturor. Numai Tex a rămas vesel. La naiba, nu cred că trebuie să ne pregătim de cei mai rău. S-a terminat, a declarat el cu încredere în glas. Asta-i sigur că s-a terminat, a spus morocănos Max, pășind pragul barăci. Hello, Max, eu... N-a mai continuat Peter Marlow, șocat de licărul crunt din ochii lui Max. Ai pățit ceva? L-a întrebat el îngrijorat. Ba n-am nimic, s-a răstit la el Max, l-a dat la o parte și s-a lăsat în patul lui. Și ce dracu vă holbați la mine? N-are voie omul să-și iasă din fire ca voi să vă și holbați ca niște bufnițe? Ia-o mai moale, l-a sfătuit Tex. Obrazul lui Max căpătase o tentă cenușie, buzele îi tremurau spasmodic. Slavă Domnului că scap curând din porcăria asta! Păcat că scăpați și voi, blestemaților! Taci din gură, Max! Duceți-vă dracului! Max și-a șters scuipatul scurs pe bărbie. A scos din buzunar un teanc de hârtii de câte $10, le-a rupt bucățele cu înverșunare, le-a aruncat în sus ca pe niște confeti. Ce naiba te-a apucat, Max? A sărit la el Tex. Nu vezi? Tâmpitule, banii ăștia nu mai sunt buni de nimic. Ce spui? Acuși vin de la prăvălie. Da, am vrut să-mi iau o nucă de cocos. Dar nenorocitul ăla de chinez n-a vrut să-mi primească bani. A zis că nu-s bun. I-a vândut tot stocul chiar azi comandantului, pe o simplă hârtie. Mi-a arătat-o. Guvernul britanic se angajează să plătească $10 veritabil emiși pentru zona strâmtorii. Acum puteți să vă ștergeți undeva cu tot bănetul ăsta scos de japonezi. Numai de asta mai e bun. Mamă, a făcut Tex, asta pune capac la toate. Dacă nici chinezul nu mai ia marafeții din ăștia, înseamnă că într-adevăr s-a lămurit treaba. Ce zici, Peter? Peter Marlow se bucura să se afle din nou printre prieteni. Nici măcar privirea dușmănoasă lui Max nu-i putea strica bucuria.
Da, acum e limpede. N-am vorbe să vă spun cât m-ați ajutat, băieți. De-ați ști ce înseamnă o glumă, o vorbă bună? Ei, lasă, l-am împins în glumă din nou. Tu ești de-ai noștri. Nu ești chiar atât de rău pentru un păcătos de englezoi. Când scap de aici să faci bine să te prezinți la noi, în state, s-ar putea chiar să te primim în rândul americanilor. L-a bătut pe spate Byron Jones III. Să vii întâi în Texas, Peter, băiete. Dintre toate statele, e singurul care merită osteneala. Hai să nu ne facem planuri de acum, a spus Peter Marlowe printre strigăte și fluierături. Dar dacă ajung vreodată acolo, n-am să vă ocolesc, a promis el. S-a uitat apoi spre colțul lui King. Unde vă este șeful cel neînfricat? E mort, a râs grosolan Max. Peter Marlowe a simțit că îl pătrunde un fior de gheață. Cum? Trăiește, n-avea grijă, l-a liniștit Tex. Dar e ca și mort, tot una. Peter Marlowe s-a uitat întrebător la Tex. A înțeles și s-a întristat. Nu vi se pare cam brusc? Nu-i niciun brusc, a scuipat Max. E mort. Am muncit de ne-am spetit pentru ticălosul ăla, iar acum e mort. Indignat, Peter Marlowe s-a răsucit scurt spre Max. Totuși, atunci când era greu, el vă dădea de mâncare și bani și... Pentru asta am muncit, a țipat Max. I se umflaseră vinele de la gât, era roșu la față. Am înghițit destule de la animalul ăla. S-a înflăcărat el și mai tare. A dat cu ochii de banderola de la brațul lui Peter Marlowe. Și de la tine, englezoi împuțit. N-ai vrea să mă pupi și pe mine unde-l pupai pe el? Încetează, Max, l-a prevenit Tex. Tu vorbești, codoșule, l-a scuipat în față Max. Lui Tex i-a venit sângele în obraz. Cu un dos de palmă l-a trântit pe Max de perete. Max a alunecat din pat, a sărit imediat în picioare, a înșfăcat un cuțit de pe raft și s-a năpustit asupra lui Peter Marlowe. Tex abia a apucat să-i devieze mâna, cuțitul a trecut strâmb, zgâriindu-l doar pe Marlowe de-a curmezișul burții. Venind de la spate, Dino l-a prins pe Max cu brațul pe sub bărbie și l-a tras înapoi spre pat. Ești nebun!" a gâfâit Dino, ținându-l strâns. Max își rotea furios ochii și a oprit privirea tulbure asupra lui Peter Marlowe. Și deodată a început să zbiere ca un turbat, să se zbată, să dea disperat din mâini și din picioare, cu dinții rânjiți, cu degetele chirțite ca niște gheare. Peter Marlowe l-a apucat de un braț, au sărit și alții și l-au trântit în pat. Trei inși abia puteau să-l țină, iar el tot mai încerca să muște și să zgârie. A dat strechea în el, a strigat Tex, dați-i una la cap. Caută niște sfoară, a răgnit la el Peter Marlowe, luptându-se să-l țină în loc pe Max, cu brațul sub bărbie ca să se ferească de mușcături. Dino a izbutit să-și elibereze o mână, l-a izbit pe Max direct în falcă, de jos în sus, potolindu-l pe dat. Uf, a făcut Dino către Peter Marlowe, îndreptându-se în cedeșale. N-a lipsit mult să te înjunghie. Repede, i-a făcut semn Peter Marlowe, trebuie să-i punem ceva între dinți, altfel își mușcă limba. Dino a găsit un lemn, l-au băgat cu greu între dinții încleștaței lui Max. Pe urmă l-au legat fedeleș. Când au terminat, Peter Marlowe a suflat ușurat. Abia atunci și-a dat seama că îi se muiaseră genunchii. Mulțumesc, Tex. Dacă nu-i dădeai tu peste mână, mă făcea îngeraș. N-ai pentru ce. Înseamnă doar că mai am reflexe. Acum ce facem cu el? Chemăm un doctor. A făcut o criză, asta-i tot. N-a existat niciun cuțit, a spus Peter Marlowe, pipăindu-și zgârietura de pe stomac. S-a uitat la Max, care începea să-și revină din leșin, zgâlțit de convulsii. Vai de capul lui! Mare noroc am avut că ai fost pe fază, Tex, a oftat Dino. Mă trec toate sudorile când mă gândesc ce ar fi putut să se întâmple. Peter Marlowe a aruncat o privire spre colțul împăratului. Acum îi părea mai însingurat ca oricând. Fără să-și dea seama, și-a încordat brațul stâng, l-a îndoit, minunându-se cât de repede își recăpătase forța. Cum e acum, Peter? L-a întrebat Tex. Peter Marlowe a zăbovit o vreme cât să găsească vorbele cele mai potrivite. Sunt viu, Tex, trăiesc, n-am murit. S-a întors apoi și a ieșit afară din baracă în bătaia soarelui. Când l-a găsit în sfârșit pe King, începea deja să se însereze. King ședea pe un ciot de cocotier, dincolo de grădina din nordul lagărului, pe jumătate ascuns de vrejurile de legume. Avea privirea pierdută spre junglă. Nu s-a întors la apropierea lui Peter Marlowe, n-a dat niciun semn. Salut, bătrâne, a spus vesel Peter Marlowe, dar i-a înghețat surâsul pe buze când a zărit privirea din ochii lui King. Ce vreți de la mine, domnule capitan? A întrebat King pe un ton ofensator. Am vrut să văd ce faci,
Atâta tot, doar să te văd. O, Doamne, și-a zis Peter Marlowe, pătruns de milă, ghicind ce se petrece în sufletul prietenului său. Gata, m-ai văzut, acum ce mai vrei? S-a întors King cu spatele, pleacă. Sunt prietenul tău, ai uitat? Eu n-am prieteni, acum pleacă. Peter Marlowe s-a lăsat jos lângă ciotul de palmier, a tras cu grijă din buzunar cele două țigări de fabrică pe care le mai avea. Avem câte o țigară, le am de la Shagata. Fumează-le singur, domnule capitan. Pentru o clipă, Peter Marlowe a regretat că l-a găsit pe King, dar n-a plecat. A aprins ambele țigări, i-a întins și lui una. King n-a făcut nicio mișcare să o ia. Ia aici, te rog. King i-a zburat țigara din mână. Să te ia naiba cu țigara ta cu tot. Vrei să stai aici? N-ai decât. S-a ridicat și a dat să plece de acolo. Peter Marlowe l-a prins de braț. Așteaptă. Azi e cea mai mare zi din viața noastră. Nu strica totul numai pentru că tovară și tăi de celulă și-au pierdut nițeluș cumpătul. Ia mâna de pe mine, a scrâșnit printre dinți King, că altfel rămâi fără ea. Nu-ți pune mintea cu ei, a început repezit Peter Marlowe. S-a sfârșit cu războiul, ăsta e lucrul cel mai important, s-a terminat, iar noi am rămas în viață. Ții minte ce încercai să-mi bagi în cap tot timpul, că trebuie să-i porți de grijă personalului numărul 1. Ei bine, s-a făcut, ai scăpat cu bine, ce mai contează ce zic ei? Nu-mi pasă de ei și n-au niciun amestec în treaba asta. Nici de tine nu-mi pasă dacă vrei să știi, i-a strigat în față King, smulgându-și mâna. Peter Marlowe a rămas pe loc, îl privea neajutorat pe King. Sunt prietenul tău, înțelegi? Lasă-mă să te ajut. N-am nevoie de ajutorul tău. Știu, dar vreau să rămânem prieteni. Ascultă! A continuat el cu greu căutându-și cuvintele. Curând vei fi iar acasă. Pe dracu! A țipat King. Îi vâjiau urechile. Simțea că îi pleznește capul. Nici n-am casă. Foșnea vântul printre frunze. Țâriau monoton greierii. Băzâiau țânțarii în stoluri. Umbre lungi s-au întins în urma barăcilor, sub razele lunii care s-a ivit deodată plutind pe cerul de catifea. Nu-ți mai face sânge rău, prietene, a rostit blând Peter Marlowe. O să fie bine, ai să vezi, n-a tresărit, citind groaza din ochii lui King. Crezi tu? A întrebat chinuit King. Da, a spus Peter Marlowe, apoi după o scurtă ezitare. Îți pare rău că s-a terminat, nu? Lasă-mă în pace, lasă-mă odată, lasă-mă! A strigat King cu glasul schimbat, s-a întors cu spatele, s-a așezat iar pe ciotul de palmier. Are să-ți treacă! Sunt prietenul tău, să nu uiți asta! Niciodată! A întins mâna stângă și a pus-o pe umărul lui King. A simțit cum acesta tresare la atingere. Noapte bună, bătrâne, a spus el încet. Ne vedem mâine. Trist, îngândurat, a plecat de acolo. Mâine, și-a promis el în gând, mâine am să-l pot ajuta. King s-a așezat mai bine pe ciotul de cocotier, bucuros să fie singur, îngrozit de singurătate. Colonelul Smedley Taylor, Jones și Sellers își adunau ultimele fărămițe din farfurii. Magnific, a declarat Sellers, lingându-și degetele. Smedley Taylor a mai subt odată oșciorul bine curățat. Jones, băiete, trebuie să recunosc acum că ești mare, a râgâit el satisfăcut. O minunată încheiere pentru o zi de pomină. Delicios! Exact ca iepurele de casă. Puțin mai ațus, poate nu atât de fraged, dar delicios. De ani de zile n-am mai mâncat așa de bine, a râs gros Sellers. Cam grasă carnea cei drept, dar pe onoarea mea a fost o minune. Crezi că mai poți face rost? S-a uitat el spre Jones. Doar câte o pulpă, parcă nu-i prea mult. S-ar putea, și-a dat importanță Jones, ducând delicat la gură ultimul grăunte de orez. Am avut ceva noroc, nu? Farfuria era acum goală, iar el se simțea sătul și împăcat. De unde l-ai procurat? M-a informat Blackley. Le avea de vânzare un australian. Am cumpărat tot ce avea. Norocul nostru că ați avut banii, i-a zâmbit el lui Smedley Taylor. Da, am urmărit acesta, scoțând portofelul și aruncând pe masă $360. Avem aci pentru încă 6 bucăți. N-are rost să ne strâmtorăm, nu-i așa, domnilor? Sellers a rămas cu ochii la hârtire de pe masă. Dacă ați avut ascunși toți banii ăștia, de ce nu i-ați folosit încă de acum câteva luni? Mă întreb și eu, s-a ridicat Smedley Taylor ca să-și dezmorțească mădularele. Pentru că i-am păstrat pentru ziua de azi. Și cu asta am încheiat, a adăugat el, țintindu-și ochii de granit asupra lui Sellers. O, Doamne ferește, n-am vrut să vă trag de limbă. Pur și simplu nu pricepeam cum de-ați reușit, asta e tot. Jones a zâmbit suav.
Trebuie să fie acționat prin cineva aflat chiar în miezul lucrurilor. Aud că împăratul a fost cât pe ce să facă o criză de inimă. Ce are a face împăratul cu banii mei? A ridicat din sprâncene Smedley Taylor. A, nimic. Jones s-a apucat să numere banii. Erau într-adevăr 360 de dolari, destul pentru o duzină de pulpițe de rus Atticus la 30 de dolari bucata, cât era prețul real, iar nu 60, cât credea Smedley Taylor. Jones a zâmbit în sinea lui la gândul că Smedley Taylor își poate permite foarte bine să plătească și dublu la banii pe care i-are el acum. Se întreba cum izbutise oare Smedley Taylor să efectueze spargerea, dar știa că bătrânul colonel are perfectă dreptate să-și păstreze secretele cu sfințenie. Cum a fost și cu celelalte trei pulpițe de rus Atticus. Cele pe care el și cu Blackley le gătiseră și le mâncaseră în secret, chiar în după amiaza aceea. Îi dăduse una lui Blackley, le mâncase el pe celelalte două. Cu cele două de dinainte și una pe care o devorase acum, avea toate motivele să se simtă sătul. Doamne, a zis el cu glas tare, frecându-se pe burtă, nu cred că aș putea mânca atâta în fiecare zi. Hai să te obișnuiești, l-a consolat Sellers. Mie, să spun drept, mie încă foame. Încearcă să mai faci rost. Fă și tu un efort. Ce-ați zice de o partidă de bridge? A întrebat după un timp Smedley Taylor. Admirabil, a sărit din loc Sellers. Cine să fie al patrulea? Samson? Pun rămășag, a râs Jones, că săracul ar fi tare supărat dacă ar afla de friptura noastră. Cât timp credeți că mai durează până ajung ai noștri la Singapore? A întrebat Sellers, încercând să-și ascundă îngrijorarea. Smedley Taylor i-a aruncat o privire scurtă lui Jones. Câteva zile. Cel mult o săptămână. Dacă japonezii sunt cu adevărat hotărâți să se predea. Faptul că ne-au lăsat aparatul de radio ar fi un indiciu în acest sens. Sper. Nu putem decât să sperăm. S-au uitat unul la altul, uitând de bunătatea mâncării, copleșiți de grija zilei de mâine. Nu avem motive de îngrijorare. Cred că are să se sfârșească totul cu bine, a spus Smedley Taylor. Părea calm și plin de încredere, dar în sinea lui era rost de îndoială. Se gândea cu groază la Maisie, la cei doi fii și la fată, întrebându-se dacă or mai fi oare în viață. Cu puțin înainte de răsăritul soarelui, a trecut pe deasupra lagărului un avion cvadrimotor. Nu știa nimeni dacă e de-al aliaților sau japonez, căci la auzul huruitului de motoare toți au intrat în panică. Se așteptau din clipă în clipă la o ploaie de bombe. Iar când n-a căzut nicio bombă și huruitul s-a îndepărtat, i-a cuprins din nou frica. Poate că ne-au uitat, n-au să mai vină. Ewart a intrat bâșbâind în baracă, l-a trezit pe Peter Marlow, care nu auzise nimic. Peter, umblă zvonul că a trecut un avion, a dat ocol aeroportului, ca sări din el un parașutist. Tu l-ai văzut? Nu. Ai vorbit cu cineva care l-a văzut? Nu. E doar un zvon, a spus Ewart, străduindu-se să-și ascundă spaima. Mi-e o frică de morcă, de cum se arată flota noastră în largul portului, japonezii se smintesc de tot. Nici vorbă. A fost chiar acum la biroul comandantului de lagăr. Sunt mai mulți adunați acolo pentru că se anunță mereu buletinele de știri. În ultimul dintre ele se spunea că... S-a oprit o clipă, Ewart, incapabil să continue, apoi a reluat firul. Că numărul victimelor de la Hiroshima și Nagasaki... se ridică la peste 300 de mii. Se spune că oamenii mor în continuare ca muștele. Că bomba aceea infernală nu știu ce face cu aerul de omoară lumea și după aceea. Doamne, dacă s-ar fi întâmplat asta la Londra, iar eu aș avea pe mâini un lagăr ca ăsta, i-aș măceleri pe toți. Aș face-o, zău că aș face-o. Peter Marlow l-a calmat cât a putut, pe urmă a ieșit din baracă și s-a îndreptat spre poartă sub primele raze ale dimineții. Avea și el încă o strângere de inimă. Știa că Ewart are dreptate. Bomba asta infernală e deja prea mult. Pe neașteptate însă și-a dat seama de un mare adevăr. Și atunci i-a binecuvântat pe cei care au inventat bomba. Căci numai bombele acelea au scos lagărul de la Changi din uitarea veșniciei. Da, își spunea el acum. Orice s-ar întâmpla din cauza bombelor, n-am să blestem nici primele două, nici pe cei care le-au creat. Numai datorită lor mai trăiesc. Atunci când practic nu mai era nicio speranță. Și cu toate că primele două au ucis poate o mulțime de oameni, dimensiunea însăși a dezastrului trebuie să fi salvat alte nenumărate sute de mii de vieți. Ale noastre și ale lor, oricum ai întoarce-o, acesta este adevărul. Luat de gânduri, s-a trezit că a ajuns la poarta principală. Gardienii erau la posturi ca de obicei.
Stăteau întorși cu spatele spre lagăr, dar aveau aceleași carabine în mâini. Peter Marlowe se uita acum la ei cu o nouă curiozitate. Era convins că oamenii aceștia vor muri orbește până la unul, ca să-i apere pe cei pe care, până mai ieri, îi disprețuiseră ca dușmani. Nemaipomenit, și-a zis în gând, cât de incredibil pot fi unii oameni. Și atunci, pe neașteptate, prin boarea străvezie a zorilor a văzut o stafie. Un om ciudat, un om real, un trup care avea carne pe el, un om care arăta a om, un om alb. Purta o uniformă verde mai neobișnuită, ghetele de parașutist erau bine lustruite, insigna de pe beretă îi lucea ca focul, avea un revolver la centiron și o raniță nouă nouță în spate. Venea drept în mijlocul drumului, călcând apăsat pe asfalt. S-a oprit în fața corpului de gardă. Omul, Peter Marlowe putea distinge acum că avea gradul de capitan, capitanul, deci, s-a uitat încruntat la gardien și a spus: "Dați salutul ticăloșilor." Și pentru că gardienii îl priveau tâmpi, capitanul s-a dus spre cel mai apropiat gardian, i-a smuls arma din mână, a înfipt-o cu baioneta în pământ și a mai spus odată: "Salutați-mă, ticăloșilor." Total descumpăniți, gardienii se uitau mai departe la el. Atunci capitanul a scos revolverul, a tras un singur foc în pământ, la picioarele gardienilor, și a repetat: "Dați salutul ticăloșilor." Awata, sergentul japonez, Awata cel cumplit, transpirat acum tot și nedumerit, a făcut un pas înainte și s-a înclinat. S-au înclinat și ceilalți. "Așa mai merge, ticăloșilor," a spus atunci capitanul. Le-a smuls sperând armele din mâini, le-a zvârlit la pământ. "Acum treceți la loc în corpul de gardă." Awata i-a priceput gestul mâinii. Le-a ordonat gardienilor să se alinieze. Pe urmă, la comanda lui, s-au mai înclinat odată. Capitanul s-a uitat lung la ei. Apoi a dus și el mâna la chipiu. "Dați salutul ticăloșilor," a spus el încă o dată. Gardienii s-au înclinat din nou. "Bun," a zis mulțumit capitanul. "Data viitoare când salut, salutați și voi." Awata și oamenii lui s-au înclinat. Capitanul s-a răsucit scurt pe călcâie și a pornit spre poartă. Peter Marlowe a simțit privirea capitanului ațintită asupra lui și a celor din apropiere, a tresărit de frică și s-a tras înapoi. A citit în ochii capitanului întâi repulsie, apoi compasiune. "Deschideți poarta aia, ticăloșilor!" a strigat capitanul către gardieni. Awata l-a priceput iar după mișcarea mâinii, s-a repezit împreună cu alți trei gardieni, au tras poarta în lături. Când a trecut capitanul de poartă, ei s-au grăbit să o închidă la loc. El s-a oprit și le-a strigat: "Lăsați-o dracului deschisă!" Ei au lăsat-o cum era și s-au înclinat supuși. Peter Marlowe a încercat să se concentreze. Ceva nu se prea potrivea. Ba, nu era chiar deloc în regulă. Așa ceva nu putea să se întâmple. În clipa următoare, capitanul se afla în fața lui. "Hello," a spus el, "sunt capitanul Forsythe. Cine e șeful pe aici?" Îi vorbise încet, cu multă blândețe. Dar Peter Marlowe nu simțea decât privirea sfredelitoare a capitanului din creștet până în tălpi. "Ce se întâmplă? Ce-a văzut la mine?" se întreba disperat Peter Marlowe. "Ce nu-i place la mine?" Îngrozit, s-a mai retras un pas. "Nu trebuie să vă temeți de mine," a vorbit iar capitanul cu o voce profundă, plină de compasiune. "Războiul s-a terminat. Am fost trimis să am grijă de dumneavoastră, de toți." Capitanul a făcut un pas spre el. Peter Marlowe s-a tras înapoi și capitanul s-a oprit. Ferindu-se să facă vreo mișcare bruscă, ofițerul a scos un pachet de pliers, țigări bune, adevărate, englezești. "Doriți o țigară?" Capitanul a mai făcut un pas înainte. Peter Marlowe a fugit îngrozit. "Stați o clipă," a strigat după el capitanul în zadar. A dat să se apropie de alt prizonier, dar a fugit și acela. Toți prizonierii fugeau acum din calea capitanului. A doua mare spaimă a cuprins lagărul de la Changi. Frica omului de el însuși. "Mai sunt oare cum am fost? S-ar mai putea după atâta amar de timp? Adică să nu mă fi scrântit la cap? Totuși, au trecut 3 ani și jumătate. Și, Doamne, acum îmi amintesc ce a scris Van der Zelt pe tema impotenței. Voi mai fi în stare? Voi mai putea oare să fac dragoste? Mai sunt oare om întreg?" Am citit aversiunea din ochii capitanului atunci când s-a uitat la mine. De ce? Ce l-o fi dezgustat?
Crezi că aș putea îndrăzni să-l întreb dacă mai sunt om? Când a auzit prima dată despre sosirea ofițerului, King zăcea în patul lui, muncit de gânduri negre. E adevărat că își păstra încă locul privilegiat de sub fereastră, dar acum dispunea de același spațiu ca și ceilalți. 6 picioare pe 4 picioare. Când s-a întors de la grădina de legume, a constatat că patul și scaunele fuseseră mutate din loc și acum alte paturi ocupau din spațiul ce îi se cuvenea de drept. N-a spus nimic atunci, n-au spus nici ei, doar s-a uitat pe rând la fiecare, iar ei toți și-au ferit ochii. Și încă ceva. Nimeni nu-i oprise porția de la masa de seară. O împărțiseră între ei. A, da, a făcut indiferent Tex. Mă tem că am uitat de tine. Data viitoare e mai bine să fii prezent. Fiecare se îngrijește de rația lui. Așa că și-a tăiat una dintre găini. A curățat-o de fulgi, a fript-o și a mâncat-o. Adică a mâncat jumătate și a păstrat cealaltă jumătate pentru a doua zi dimineața. Acum nu-i mai rămâneau decât 2 găini. Celelalte fuseseră consumate în cursul ultimelor zile, le împărțise cu cei care îl ajutaseră la gătit. Cu o zi mai înainte încercase să cumpere toată marfa de la prăvălia lagărului. Însă mormanul de bani pe care îl adusese diamantul s-a dovedit lipsit de orice valoare. Mai avea în portofel $11 americani, bani buni. Dar își dădea seama și îl îngrozea gândul că nu poate să o ducă o veșnicie cu $11 și 2 găini. În noaptea aceea a dormit puțin și rău. De veche, în ceasul cenușiu de dinaintea zorilor, a ajuns să privească însă adevărul în față și atunci și-a zis că e o dovadă de slăbiciune și tâmpenie să pună la inimă, că asta nu-i demn de el, de împărat, că nu contează faptul că alții trec pe lângă el ca și cum nu l-ar vedea, că Brent, Pruti, Samson și toți ceilalți nici nu-i mai răspund la salut. Și cu alții se întâmplase tot la fel. Cu Tinkerbell, cu Timson, cu gradații din poliția militară, cu informatorii și angajații lui, oameni pe care îi ajutase, îi cunoscuse, pentru care vânduse lucruri sau cărora le dăduse alimente, țigări sau bani. Toți se uitau prin el ca și cum nici n-ar exista. În vreme ce înainte simțise privirile care îl urmăreau, ura care îl învăluia când trecea prin lagăr, acum nu mai era nimic. Nici priviri, nici ură, nici recunoaștere. Era o senzație zdruncinătoare să umbli prin lagăr ca o stafie. Să te întorci în baracă, la tine acasă, ca o stafie. Să stai lungit în pat, ca o stafie. Un vid imens. Acum asculta cum le povestește Tex celor din baracă despre senzaționala sosirea capitanului și se simțea cuprins de o nouă spaimă pe care o împărtășea și cu ei. Și care-i problema? A întrebat el atunci. Ce v-ați pus omorât acum cu toți? A venit un tip de afară, asta e tot. Nimeni n-a mai spus nimic. King s-a sculat din pat mohorât, iritat de tăcerea celorlalți. Și-a pus pe el cămașa cea mai bună, pantaloni curați, a șters urmele de praf de pe ghetele bine date cu cremă și a tras chipiul mai pe o strunceană, s-a oprit o clipă în ușă. Cred că azi am să-mi fac de mâncare, a spus fără a se adresa cuiva anume. Când s-a uitat în jur, n-a văzut decât foame pe fețe și speranță abia ascunsă în priviri. S-a simțit iar în largul lui, normal, i-a cercetat pe fiecare, făcându-și alegerea. Ești tare ocupat astăzi, Dino, s-a hotărât el în sfârșit. Nu prea, adică nu, a răspuns Dino. Ar trebui făcut patul și mai am și ceva rufe la spălat. Vrei să mă ocup eu de ele? A întrebat stingherii Dino. Dacă vrei. Dino a tras în gând o înjurătură, dar amintirea aromei găinii de aseară i-a spulberat orice rezistență. Bine. Mulțumesc, prietene, a spus King pe un ton batjocoritor, râzându-și de lupta pe care cât se poate de evident o purtase Dino cu propria ei conștiință. S-a întors și a luat-o în jos pe trepte. Care dintre găini vrei să o tai azi? A strigat Dino după el. King nu s-a oprit din mers. Mă mai gândesc eu la asta. Ocupă-te tu de pat și de rufe. Sprijinit de marginea ușii, Dino l-a urmărit din ochi pe King, cum trece prin soare până la zidul închisorii, cum dă colțul. Mama ta de... Du-te de ea rufele! L-a îndemnat Tex. La naiba, mi-e foame. Te-a pus să-i faci treabă, dar... N-a zis nici pus despre găina aia. Are să taie el azi una, a spus îndărătnic Dino. Iar eu am să-l ajut să o mănânce. Niciodată n-a mâncat el singur vreo găină, fără să-i dea și celui care l-a ajutat. Și aseară cum a fost? Ei, asta e, aseară era bun de legat de supărare că i-am luat din spațiu. De fapt, Dino era acum cu gândul la capitanul englez, la cei de acasă, la fata pe care o iubea,
Se întreba dacă îl mai așteaptă sau s-o fi măritat. Lucru sigur, și-a zis el îmbufnat. S-a măritat și nu mai găsesc pe nimeni. Cum dracu mai fac eu acum rost de o slujbă? Așa era pe vremuri. S-a trezit vorbind și Byron John Stray. Pun pariu că nemernicul o frige și o mănâncă în fața noastră, singur. Dar și el se gândea tot la ale lui. Al dracului să fiu dacă mai stau cu bătrânii. Trebuie să-mi iau un apartament numai al meu. Așa am să fac. Dar de unde naiba fac eu rost de lovele? Și ce dacă o mănâncă? A ridicat din umeri Tex. Oricum, nu mai avem decât 2, poate 3 zile de stat pe aici. Și pe urmă, acasă, în Texas, își zicea în sinea lui. Am să primesc oare slujba pe care o aveam? Și unde dracu am să locuiesc? Cum fac rost de niște bani? Și când pică ceva la așternut, am să mai fiu oare în stare? Ce zici de ofițerul ăla englez, Tex? N-ai crede că trebuie să stăm de vorbă cu el? Da, cam așa ar trebui. Dar mai bine lasă-l dracului mai încolo, pe după masă, eventual mâine. Trebuie să ne mai obișnuim cu gândul, a spus Tex, stăpânindu-și tremurul buzelor. Când s-a uitat odată la mine, mi-a părut, nu știu cum, așa, parcă s-ar fi uitat la unul care l-a însonat. Să mai ia gaia dacă știu ce-o fi văzut așa sucit la mine. Ia uitați-vă, e ceva în neregulă? L-au examinat cu toții pe Tex, încercând să se lămurească ce anume putuse să vadă ofițerul. Dar nu-l vedeau decât pe Tex, cel pe care îl știau de 3 ani și jumătate. Mie îmi pare în perfectă regulă, a decis în final Dino. Dacă e vreunul sucit, apoi el trebuie să fie. Al dracului să fiu dacă aș avea tupeul să sar singur cu parașuta la Singapore. Cu toată adunătura de japonezi care mișună pe aici. Asta nu, lui trebuie că îi lipsește un șurubel. King mergea în lungul zidului închisorii. Ești tâmpit, zău dacă nu ești idiot, își zicea mereu în gând. De ce să-ți faci tu sânge rău? Lumea merge ca pe roate, asta e clar. Iar tu tot împărat ai rămas, singurul care știe să se descurce în toate împrejurările. A tras cozorocul mai pe frunte și a râs pe sub mustață, amintindu-și de Dino. Da, nefericitul ăla stă acum și înjură. Se întreabă dacă o să se aleagă cu ceva din găina aia, dar un lucru îl știe sigur, că treaba tot va fi silit să o facă. Să-l ia naiba n-are decât, și-a zis vesel King. A trecut poteca dintre 2 barăci. În jurul barăcilor se adunaseră pâlcuri de oameni. Se uitau cu toții spre nord, către poartă, tăcuți, nemișcați. A mai ocolit o baracă și l-a zărit pe ofițer, stând cu spatele la el, singur, nedumerit, incapabil să priceapă ce se întâmplă. L-a văzut cum încearcă să se apropie de un grup de prizonieri și a râs sardonic atunci când aceștia s-au retras din calea lui. E o nebunie, își zicea el acum cu cinism. Nebunie curată. De ce să te temi? Tipul nu-i decât un amărât de capitan. Sigur care să aibă nevoie de o mână de ajutor. Dar de ce o fi atât de speriat să mai ia dracu, dacă înțeleg? A grăbit pasul, dar fără să facă zgomot. Bună dimineața, domnule capitan, a spus el răspicat, salutând reglementar. Capitanul Forsyth s-a întors în loc ca ars. Ah, hello, i-a răspuns el la salut, cu un oftat de ușurare. Slavă Domnului că mai e și cineva normal pe aici. Vai, îmi cer scuze, și-a dat el seama de ce-i scăpase pe gură. N-am vrut să spun că... Nici o problemă, l-a liniștit King. Cocina asta e destul de rea ca să scoată pe oricine din minți. Suntem foarte bucuroși să vă vedem în mijlocul nostru. Bine ați venit la Changi. Forsyth i-a zâmbit. Era ceva mai scund decât King, dar clădit ca o tanchetă. Vă mulțumesc. Sunt capitanul Forsyth. Am fost trimis să am grijă de lagăr până la sosirea flotei. Când vine? Peste 6 zile. Nu s-a putut mai devreme? Lucrurile astea cer timp uneori, cred. S-a dezvinovățit Forsyth, apoi a făcut semn spre barăci. Ce-i cu oamenii ăștia? Se uită la mine ca la un lepros. King a ridicat din umeri. Cred că n-au depășit încă șocul, nu le vine să-și creadă ochilor. Știți cum sunt unii. Și pe urmă a trecut și ceva timp. Da, a trecut, a spus încet Forsyth. E o nebunie să se teamă de dumneavoastră, a dat iar din umeri King. Dar asta e viața și, în definitiv, e treaba lor. Sunteți american? Sigur. Suntem 25 cu toții. Ofițerii și trupa. Capitanul Braug e ofițerul cel mai mare în grad. A fost doborât în timpul unui zbor peste Himalaya, în 43. Poate vreți să-l cunoașteți. Desigur. Forsyth era obosit în ultimul hal. Primise misiunea asta în Birmania, cu 4 zile în urmă. Așteptarea, zborul, saltul cu parașuta, drumul până la corpul de gardă, temerile neîncetate, ce va găsi acolo, ce vor face japonezii și cum naiba își va îndeplini ordinul,
Gândul la toate astea îi răpise somnul și îi transformase visele în coșmaruri. Ei bine, bătrâne, tu ai cerut să pleci în misiunea asta. Ți s-a încredințat, acum descurcă-te. Cel puțin primul test l-ai trecut până să ajungi la poarta principală. Mare tâmpit ai fost, și-a zis el amărât. Ai fost atât de îngrozit, încât tot ce ai fost în stare să spui a fost salutați-mă ticăloșilor. De unde era Forsyth putea vedea pâlcuri de oameni care se uitau fix la el din barăci, din ferestre, din uși, din umbra zidurilor. Tăceau cu toții. Mai încolo drumurile se încrucișau, iar dincolo de ele se afla zona latrinelor. Peste tot barăci dărăpânate, miros greu de sudoare, mucegai și urină. Și de pretutindeni se arătau strigoi în zdrențe, strigoi în sarunguri, strigoi doar cu o cârpă în jurul coapselor, strigoi descărnați, numai piele și os. Nu vă e bine? L-a întrebat King, plin de solicitudine. Sunteți cam palid. N-am nimic. Cine sunt amărâții ăștia? A, o parte dintre băieții noștri. Ofițeri. Cum? Chiar așa. Ce-i cu ei? Vreți să spuneți că ăștia sunt ofițeri? Exact. În toate barăcile de aici stau numai ofițeri. În șirurile de bungalovuri de acolo stau numai ștabii, maiorii și coloneii. Avem cam 1000 de australieni și englezoi. Britanici, s-a corectat el repede, în barăcile de la sud de închisoare. Iar în interiorul închisorii mai sunt încă vreo 7 sau 8 mii de englezi și australieni. Toți ăia sunt soldați. Și toți sunt așa? Cum adică? Toți arată așa? Toți sunt îmbrăcați în halul ăsta? Sigur, a râs King. Îmi închipui că dumneavoastră vi se pare cu toții o adunătură de vagabonzi. Să spun drept, eu până acum nici nu mi-am dat seama. M-am obișnuit. Abia atunci a observat că Forsyth îl privește cu un ochi critic. Care-i problema? A întrebat King. I-a pierit și zâmbetul de pe buze. Din spate și de jur împrejur, oamenii nu-și luau ochii de la ei. Dar se țineau cu toții la distanță, inclusiv Peter Marlow. Cu toții se întrebau dacă ceea ce au în fața ochilor este cu adevărat un om care arată om, care are un revolver la brâu și stă de vorbă cu împăratul. De ce ești așa de diferit față de toți ceilalți? A întrebat brusc Forsyth. Cum adică? Ești corect îmbrăcat, iar ei sunt toți în zdrențe. Lui King i-a revenit zâmbetul. Eu am avut grijă de echipament. Ei poate mai puțin. Arăt și bine hrănit. Nu chiar atât de bine cât mi-aș fi dorit, dar sunt bănuiesc destul de în formă. Nu vreți să vă arăt locurile pe aici? M-am gândit să vă dau o mână de ajutor. Aș putea să adun câțiva băieți, să formăm o echipă. Ce avem la magazia de aici din lagăr e nimica toată. Dar dincolo de sârmă, la garaj, există un camion. Am putea să tragem o fugă până la Singapore și să eliberăm? Convine că, după cât se pare, nu semen cu nimeni de aici. L-a întrerupt Forsyth. Fiecare cuvânt era o rafală. Poftiți? Forsyth a rotit degetul lui Bond în direcția lagărului. Văd aici 200 sau 300 de oameni și dintre toți dumneata ești singurul îmbrăcat. Toți sunt slabi ca trestea de bambus. Numai dumneata, s-a întors el spre King, l-a măsurat cu o privire înghețată. Dumneata ești în formă. Sunt la fel ca ei, numai că eu am fost mai pe fază și am avut și noroc. Nu există noroc într-un infern ca acesta. Cum să nu? Și nu-i nicio nenorocire să ai grijă de uniformă. Nu-i ceva condamnabil dacă încerci să te ții cât de cât în formă. Omul se preocupă în primul rând de personajul numărul 1, adică de el. Asta nu-i ceva rău. Nu e rău deloc? Cu condiția să nu se facă pe spinarea altora. A ridicat tonul Forsyth. Unde e biroul comandantului de lagăr? Acolo, i-a arătat King. În primul șir de bungalovuri. Zău că nu știu ceva cășunat pe mine. Am crezut că vă pot fi de folos. Mi-am închipuit că o să aveți nevoie de cineva care să vă... N-am nevoie de ajutorul dumitale. Cum te cheamă, caporal? Lui King îi părea acum rău că și-a dat osteneala să încerce să-i vină în ajutor. Uită-te la el, măgarul, și-a zis el înfuriat. Cu ce te alegi când încerci să fii de folos? King, domn capitan, ești liber, caporal, dar te țin eu minte. Și am eu grijă să stau de vorbă cu capitanul Braug la prima ocazie. Acum ce naiba vreți să spuneți? Vreau să spun că dumneata îmi trezești tot felul de bănuieli, a rostit Sec Forsyth. Vreau să știu de ce dumneata ești în formă, iar ceilalți nu sunt. Pentru ca să rămâi sănătos în condițiile astea, trebuie să ai bani și cred că nu-s prea multe modalități de a face rost de el aici. Mai degrabă, nu sunt decât foarte puține. Cum ar fi aceea de a deveni informator sau de a vinde pe sub mână medicamente sau alimente. Al naibii să fiu dacă înghit asemenea. Ești liber, caporal. Dar nu uita că am să revin asupra cazului dumitale. King a trebuit să facă un efort suprem ca să nu-și repeadă pumnul în obrazul capitanului. Liber, a repetat Forsyth și a adăugat cu răutate, piei din ochii mei. King l-a salutat și s-a îndepărtat. Avea ochii împăienjeniți de furie. Hello, l-a interceptat Peter Marlow. Doamne,
ce n-aș fi dat să am și eu curajul tău. Lui King i s-a mai limpezit puțin privirea. Vă salut, domnule capitan, a mormăit el, a salutat și a dat să treacă mai departe. Hei, Rajac, ce dracu e cu tine? Nimic, numai că n-am acum chef de vorbă. De ce? Dacă am făcut ceva care să te supere sau dacă nu mai suporți prezența, spune-mi, te rog. N-am nimic de a face cu tine. King a încercat să schițeze un surâs, dar în sinea lui urla. Doamne, cu ce am greșit atât de rău? Le-am dat nenorociților de mâncare, i-am ajutat, iar acum se uită la mine ca și cum aș fi de pe altă lume. S-a uitat iar după Forsyth, l-a văzut cum trece printre două barăci și dispare mai în vale. Și ăsta, așa zis cu inima strânsă, crede că sunt un ticălos de informator. Ce ți-a spus? L-a întrebat Peter Marlowe. Nimic, adică eu trebuie să fac ceva pentru el. Sunt prietenul tău, lasă-mă să te ajut, nu-i destul că sunt aici? Dar King nu mai vroia acum decât să se ascundă. Forsyth și cu ceilalți îi răpiseră prestanța, îl cuprindea spaima. Căci fără prestanță se știa un om pierdut. Ne mai vedem noi, a mormăit King, a salutat și a plecat în grabă. Doamne, îi plângea acum sufletul, nu mă lăsa să fiu nimeni. Nu mă lăsa, Doamne! A doua zi deasupra lagărului s-a rotit un avion. Din burta lui s-au scurs niște pachete agățate în parașute mici. Câteva lăzi au căzut în perimetrul lagărului. Cele care s-au rătăcit în afara lagărului n-au mai fost căutate. Nimeni n-a vrut să iasă din Changi. Aici se simțeau în siguranță. Mai putea să fie cine știe ce șiretlic. Roiau muștele, au mai murit câțiva oameni. Încă o zi. S-au auzit apoi mai multe avioane care făceau turul aeroportului. Și-a făcut apariția în lagăr un colonel plin în uniformă. Cu el erau câțiva doctori și sanitari. Au adus cu ei ceva medicamente. S-a auzit uruitul altor avioane care veneau la aterizare. Lagărul s-a umplut deodată de jeepuri, de vlășgani cu țigări de foi în gură, au mai venit 4 doctori. Cu toții erau americani. S-au repezit drept la baraca americanilor, le-au făcut nu știu ce injecții, le-au dat bidoane întregi de suc de portocale, mâncare, țigări. I-au îmbrățișat pe rând, căci erau băieți de-ai lor, niște eroi. I-au ajutat să urce în jeepuri și i-au dus spre poarta cea mare de la Changi, unde îi aștepta un camion. Peter Marlowe urmărea plin de uimire toată această desfășurare de forțe. Dar nu sunt eroi, își zicea el descumpănit. Nici noi nu suntem. Am pierdut. Războiul nostru, ăsta de aici, noi l-am pierdut. Ce, nu-i așa? Nu suntem eroi. Ba chiar deloc. Ca prin ceață l-a văzut pe King, prietenul lui. În fiecare zi încercase să-i vorbească, dar de fiecare dată King se ferise de el. Mai târziu, îi spunea mereu King, acum am treabă. N-a avut timp nici după sosirea noilor americani. Iar acum Peter Marlowe stătea lângă poartă împreună cu mulți alții, urmărea plecarea americanilor, aștepta să-și ia rămas bun de la prietenul lui, aștepta cu răbdare să-i mulțumească pentru braț, pentru momentele în care au râs împreună. Printre cei prezenți se afla și Gray. Obosit de moarte, Forsyth stătea lângă camion. I-a înmânat o listă de nume ofițerului american mai mare în grad. Nu se întâmplă să aveți ceva medicamente în plus? Sigur, avem un avion plin. Hai să facem așa. De îndată ce plec cu băieții mei de aici, vă trimit tot transportul cu jeepurile. Vă las un doctor și 2 sanitari până ce ajung ai voștri. Mulțumesc, s-a frecat Forsyth cu palma pe obraz ca să-și alunge oboseala. Avem mare nevoie. Vă semnez o chitanță pentru medicamente. SEAC are să onoreze semnătura. Notă. SEAC, Comandamentul Britanic pentru Asia de Sud-Est. Închei nota. Madeleine, aibii de hârtii. Vă trebuie medicamente și le veți primi. Că doar de aceea le-am adus. Majorul s-a întors la oamenii lui. Gata, sergent, toată lumea în camion, a ordonat el. Apoi s-a apropiat de un jeep, a controlat dacă targa e bine legată la locul ei. Ce părere ai, doctore? Până în state îl ducem noi, a ridicat doctorul privirea de la trupul inert, strâns, legat într-o cămașă de forță. Dar asta e cam tot ce putem face. Și-a pierdut mințile definitiv, probabil irreversibil. Fir ar să fie, a zis ostenit majorul, făcând un semn pe listă, în dreptul numelui lui Max. Cam nedrept, nu? Ceilalți cum se prezintă? A coborât el vocea. Nu prea bine. Mai toți au simptome de retragere în sine. Anxietăți legate de viitor. Doar unul singur e într-o formă fizică măcar pe jumătate acceptabilă. Zău, dacă îmi dau seama cum de-au reușit să supraviețuiască și ăștia. Te-ai uitat în clădirea închisorii? Sigur că am fost acolo. Am trecut doar așa în grabă, dar mi-a fost de ajuns. Peter Marlowe urmărea posomorât
preparativele. Își dădea seama că îl întristează nu numai faptul că îi pleacă prietenul. O fi invidie? Se întreba el acum. Gelozie? Nu, nu cred. Nu știu de ce, dar am senzația că îi pleacă acasă, iar pe mine mă lasă aici. S-a dus mai aproape de camion în momentul în care au răsunat primele ordine și oamenii au început să se cațere pe rând în camion. Braug, Tex, Dino, Byron, John Stray și toți ceilalți, impozanți în uniformele lor noi, proaspăt scrobite, păreau ireali. Vorbeau tare între ei, strigau, râdeau. Dar nu și King. Stătea ceva mai la o parte, singur. Peter Marlowe era bucuros că prietenul lui va fi iar printre ei săi și îi dorea din inimă să-i meargă bine odată întors acasă. Sus în camion, băieți! Hai, urcați odată, ce mai așteptați? Stația următoare, Statele Unite! Gray nu și-a dat seama că se află lângă Peter Marlowe. Spune lumea, a spus el cu ochii la camion, că îi așteaptă un avion care să-i ducă direct în America. Cursă specială, este oare posibil? Doar o mână de soldați și câțiva ofițeri cu grade mici. Nici Peter Marlowe nu l-observase pe Gray. Acum s-a uitat lung la el, disprețuitor. Vai ce snob poți să fii, Gray, atunci când îți dai arama pe față. Gray s-a răsucit brusc spre el. A, tu erai? Da, eu, a spus Peter Marlowe, făcând semn cu bărbia spre camion. Ei sunt de părere că fiecare om contează, indiferent de... De aceea le-au și dat un avion numai pentru ei. Dacă stai să te gândești, nu-i deloc o idee rea. Să nu spui că și voi ăștia din clasele superioare ați ajuns în sfârșit să pricepeți că... Las-o baltă. Peter Marlowe s-a îndepărtat de el, scârbit. În dreptul camionului stătea sergentul, un tip vânjos, cu multe trese pe mâneca tunicii și o țigară de foi stinsă în colțul gurii. Haide, urcați în camion, repeta el cu răbdare. King a rămas ultimul. Hai odată urcarea, a mărâit la el sergentul. King nu s-a mișcat din loc. Atunci, pierzându-și răbdarea, sergentul și-a aruncat țigara și a zbierat la el, arătându-l cu degetul. Tu de acolo, caporal, mișcă-ți fundul mai repede în camion. King și-a revenit din transă. Da, domn sergent, scuzați, domn sergent. S-a urcat supus în camion și a rămas în picioare în vreme ce toți ceilalți ședeau pe banchete. În jurul lui, oamenii vorbeau înfierbântați între ei, dar nu cu el. Nimeni nu-l băga în seamă. S-a ținut de bordul camionului când acesta a luat-o din loc, stârnind un nor de praf peste cenghii. Peter Marlowe s-a repezit după camion cu mâna ridicată ca să-i facă semn prietenului, dar acesta nu s-a mai uitat înapoi, nici n-a întors capul. Deodată Peter Marlowe s-a simțit foarte singur acolo, lângă poarta mare de la cenghii. S-a meritat să o văd și pe asta, jubila alături Gray. Peter Marlowe s-a întors scurt spre el. Pleacă de aici că te pocnesc. Mi-a mers la inimă să-l văd plecând așa. Hei tu, caporal, mișcă-ți fundul mai repede în camion, a repetat Gray cu o lucire malițioasă în ochi. Ca o lepădătură ce e. Peter Marlowe nu-și amintea însă decât de King cel adevărat. Nu fusese împăratul cel care a murmurat supus, da, domn sergent, nu, nu împăratul. Acela fusese alt om, zămislit în pântecul lagărului de la Changi, nutrit și crescut în ambianța de la Changi. Ca un hoț ce e, a repetat Gray, apăsând voit cuvintele. Peter Marlowe și-a strâns pumn mâna stângă, cea dăruită de King. Ți-am mai spus, pentru ultima oară. Și-a repezit pumnul în falca lui Gray, aruncându-l cât colo, dar Gray s-a ținut pe picioare și la rândul lui s-a aruncat asupra lui Peter Marlowe. Cei doi s-au încăierat de-a binelea, când deodată s-a ivit ca din pământ Forsyth. Încetați! De ce naiba v-ați luat la bătaie? Din nimic, i-a răspuns Peter Marlowe. Ia mâna de pe mine, a răgnit Gray, smulgându-și brațul din încleștarea lui Forsyth. Nu te băga. Dacă vă mai prind că faceți scandal, vă consemnez pe amândoi la baracă. A ridicat tonul Forsyth și abia atunci a observat cu stupoare că ambii bătăuși poartă însemne de capitan. Ar trebui să vă fie rușine. Ofițeri și să vă luați la bătaie caracanii. Plecați de aici imediat. Războiul s-a terminat, de câte ori să vă spun. S-a terminat oare? A mărâit Gray. L-a mai fulgerat odată cu privirea pe Peter Marlowe și a plecat de acolo. Ce aveți de împărțit? A întrebat Forsyth. Peter Marlowe rămăsese cu privirea pierdută în zare. Camionul nu se mai vedea. Dumneata n-ai cum să înțelegi, i-a răspuns încet Peter Marlowe. I-a întors spatele, a plecat și el. Forsyth l-a urmărit îndelung cu privirea. Pot să-mi repet chestia asta de un milion de ori, și-a zis el exasperat. Adevărul e că nu pricep nimic din ce se petrece aici. A revenit la marea poartă de la Changi. Ca de obicei erau acolo mai mulți prizonieri tăcuți care se uitau prin gardul de sârmă ghimpată. Ca de obicei poarta era păzită. Dar în loc de japonezi sau coreeni, paza era acum asigurată de ofițeri. Chiar în ziua sosirii sale, Forsyth a dispus retragerea gardienilor și
și instalarea unei gărzi formate din ofițeri care să vegheze asupra securității lagărului și să nu permită ieșirea nimănui. Precauțiune inutilă, pentru că nimeni nu a încercat să fugă. Nu mai pricep nimic, își repeta în gând Forsyth, sfârșit de oboseală. N-are sens. Nimic din ce e aici n-are sens. Abia atunci și-a reamintit că n-a raportat nimic despre comportamentul suspect al americanului, caporalul acela. Abusese atâtea pe cap încât amănuntul îi scăpase cu totul din minte. Ce să-i faci? A uitat. Iar acum era prea târziu. Și-a amintit atunci că maiorul american urmează să mai revină. Bun, și-a zis. Am să-i spun lui. N-au decât să se descurce între ei. Două zile mai târziu au sosit și alți americani. În fruntea lor era un general adevărat. Precum regina albinelor, era înconjurată de stoluri de fotografi, reporteri și aghiotanți. Generalul a fost adus în bungalovul comandantului de lagăr. Peter Marlow, Mac și Larkin au primit ordin să se prezinte și ei acolo. Generalul a luat în mână casca de la radio și s-a prefăcut că ascultă. Așa e bine, nu mișcați, domnule general. Încă o poză și gata. L-au împins mai în față pe Peter Marlow, i-au spus să se aplece deasupra aparatului, ca și cum i-ar explica generalului cum funcționează. Nu așa, nu vi se vede fața, așa da, se văd mai bine și oasele. Sam, lumina, mult mai bine. În noaptea aceea, întregul Chang'e a fost terorizat de cea de-a treia, ultima și cea mai sinistră dintre spaime. Frica zilei de mâine. Acum știau toți cei din Chang'e că războiul s-a terminat cu adevărat. Erau siliți să privească viitorul în față. Viitorul din afara împrejmuirilor de la Chang'e. Viitorul începea acum, chiar acum. Și atunci cei din Chang'e s-au retras în ei înșiși. În altă parte nu mai aveau unde să evadeze și nici să se ascundă. Nicăieri, numai în interiorul ființei. Iar acolo, în adâncuri, se lășluia groaza. Flota aliată a sosit în sfârșit la Singapore. Au apărut la Chang'e o mulțime de alți străini. Atunci s-a pornit o ploaie de întrebări. Numele și prenumele, gradul, numărul matricol, unitatea. Unde ați luptat? Cine a murit? Cine a fost ucis în luptă? Ce ne puteți spune despre atrocități? De câte ori ați fost bătut? Ați fost de față când a fost pintecat cineva cu baioneta? Nu? Imposibil. Mai gândește-te, băiete. Puneți creierii în mișcare. Adu-ți aminte. Câți au murit? Și pe vapor? 3, 4, 5? De ce? Cine a mai fost acolo? Câți au mai rămas în viață din unitatea dumitale? 10? Și din regiment? Bun, așa mai merge. Acum spune cum au murit ceilalți. Da, cu amănunte. A, ai văzut cu ochii dumitale când au fost sfârtecați cu baionetele? 3, la trecătoarea pagodei? A, da, pe calea ferată. Da, știm despre asta. Ce mai poți adăuga? Câtă mâncare primeați? Anestezice? Scuze, sigur că da, am uitat. Holeră? Da, știm totul despre lagărul numărul 3. Ce știți despre lagărul numărul 14? Cel de la frontiera dintre Birmania și Siam. Acolo au murit câteva mii, nu-i așa? Odată cu întrebările, cei din afară au venit și cu părerile lor. Veteranii din Chang'e îi auzeau cum își șoptesc unul altuia pe furiș. L-ai văzut pe ăla? Nu, zău, așa ceva nu se poate. Uite-l cum umblă gol pușcă, în public. Ia uite-te acolo. E unul care își face nevoile în văzul lumii. Tu-l vezi că nu folosește hârtie? Doar se clătește cu apă. Dumnezeule, toți fac la fel. Uite ce murdărie e în patul ăsta. Doamne, e plin de ploșnițe. În ce hal au putut să decadă oamenii ăștia, ca porci, mai rău ca animalele? Ăștia ar trebui duși direct la casa de nebuni. Sigur, japonezii sunt de vină, dar oricum, ar fi mai bine să-i închidă pe toți. Ai zice că nici nu-și dau seama ce e bine și ce e rău. Uită-te la ei cum înfulecă mizeria aia. Zău, dacă mai pricep, le dai pâine și cartofi, iar ei vor orez. Abia aștept să ajungem iar pe vapor. Trebuie să-i ducem acasă pe amărâții ăștia. Află că așa ceva nu vezi de două ori în viață. Să știi că surorile își asumă niște riscuri venind încoace. Prostii! Nu le face nimeni nimic. Unele au venit doar să caște gura. Pe cinstea mea, uită-te la aia. Ce bucățică faină! Îmi vine greață când văd cum se uită prizonierii la ele. Odată cu întrebările și cu părerile, cei de afară au adus și răspunsuri. A, capitanul de aviație Marlow! Da, am primit răspuns telegrafic din partea amiralității. Capitanul Marlow din Marina Militară este... mă tem că tatăl dumitale a murit. Căzut la datorie pe ruta Murmat la 10 septembrie 1943. Îmi pare rău. Următorul. Capitanul Spence? Da, avem o groază de scrisori pentru dumneavoastră. Le puteți lua de la corpul de gardă. A, da, soția dumneavoastră și copilul au murit la Londra, într-un bombardament. În ianuarie anul acesta. Regret. O rachetă V2. Îngrozitor. Următorul. Locotenent colonelul Jones? Da, domnule colonel.
Plecați mâine cu primul transport. Toți ofițerii superiori pleacă în aceeași zi. Bon voyage! Călătorie plăcută! Următorul. Majorul McCall? A, da, v-ați interesat de soarta soției și copilului. Un moment, să vedem. S-au îmbarcat pe nava Empress of Shropshire, nu? Vaporul a plecat din Singapore la 9 februarie 1942. Regret, nu avem știri. Știm numai că a fost cufundat undeva în largul insulei Borneo. Sunt zvonuri care exista supraviețuitori, însă nu se știe precis dacă sunt și unde s-ar putea afla. Va trebui să mai aveți răbdare. Se aude că sunt lagăre de prizonieri peste tot. În Celebes, în Borneo? Mai aveți răbdare. Următorul. A, domnul colonel Smedley Taylor, îmi pare rău, am știri cam rele. Soția dumneavoastră a fost ucisă într-un bombardament, acum 2 ani. Fiul mai mic, majorul de aviație, P.R. Smedley Taylor, a fost dat dispărut în timpul unei misiuni de zbor asupra Germaniei în 44. Celălalt fiu, John, se află în prezent la Berlin, în cadrul forțelor de ocupație. Aveți aici adresa lui. Gradul, locotenent colonel, următorul. Colonelul Larkin, de australien, să știți, se ocupă altcineva, următorul. Capitanul Gray? Da, vedeți, e ceva mai dificil. Știți, ați fost dat dispărut în 42. Mă tem că soția dumneavoastră s-a recăsătorit. Dânsa, aveți aici adresa ei actuală. Nu, nu știu, domnule capitan. Va trebui să vă interesați la Ministerul Justiției. Mă scuzați, dar aspectele juridice mă depășesc. Următorul. Capitanul Ewart? A, da, din regimentul de Malaya? Da, sigur. Sunt bucuros să vă pot comunica faptul că soția și cei 3 copii sunt bine sănătoși. Se află în lagărul Cha Song din Singapore. Da, vă asigurăm transportul chiar azi după amiază. Scuzați? Nu, asta nu mai știu. În raport figurează 3, nu 2 copii. S-ar putea să fie o greșeală. Următorul. Ieșeau acum mai mulți oameni la scăldat, dar zona din afara lagărului le mai trezea încă teama și erau bucuroși să revină acasă. Sin a ieșit și el pe plajă. A coborât spre țărm împreună cu ceilalți. Avea în mână o legăturică. Când au ajuns pe plajă, Sin s-a desprins de grup, iar unii, cei mai mulți, s-au pus să râdă bagiocoritor pe seama pervertitului care se rușinează să se despoaie ca toți ceilalți. Pederast! Poponar! Homo! Sin a mers de-a lungul malului până și-a găsit un loc liniștit, unde nu li se mai auzeau glasurile. Și-a scos pantalonii scurți și cămașa, și-a pus pe el sarongul de seară, sutienul umplut cu vată, port șartierul, ciorapii de mătase, și-a aranjat părul, s-a machiat frumos. Cu grijă, cu foarte multă grijă. Iar când s-a ridicat în picioare, fata era plină de încredere, fericită. Și-a pus pantofii cu toc și a intrat încet în mare. Marea a primit-o binevoitoare și a făcut somnul lin, iar mai târziu, cu vremea, i-a mistuit straele și trupul și timpul. În ușa barăcii lui Peter Marlowe stătea un major. Pieptul tunicii îi era plin de însemne de decorații. Părea încă foarte tânăr. Și-a rotit privirea prin baracă, observând ființele dezgustătoare care zăceau pe priciuri, se schimbau de haine, fumau sau se pregăteau să meargă la dușuri. I s-au oprit ochii asupra lui Peter Marlowe. Ce dracu te zgâiești ca boul?" a țipat la el Peter Marlowe. Mie să nu vorbești așa, sunt major și nu-mi pasă nici dacă ai fi Iisus Hristos. Ieși afară de aici, afară!" Ia poziție de drepți, te dau la curtea marțială," s-a stropșit majorul cu ochii holbați, a sudat. Ar trebui să-ți fie rușine cu fusta aia pe... Ăsta-i sarong, ba e fustă. În halul ăsta, pe jumătate gol, așa credeți voi, prizonierii, că vi se permite orice, ei bine, nu e cazul. Am să te învăț eu să respecti. Dintr-un salt, Peter Marlowe a fost la ușă cu un cuțit în mână, a plimbat încet lama pe sub nasul majorului. Dispar de aici, că altfel zău că-ți stai beregata. Majorul s-a evaporat. Ia-o mai ușurel, Peter, a mormăit Phil. Vezi că ne bași pe toți la apă. De ce să se holbeze așa la noi, de ce? Ce naibai de văzut? A strigat Peter Marlowe. Nimeni n-a mai zis nimic. A intrat atunci în baracă un doctor cu un semnul de cruce roșie la braț. A intrat în grabă, dar prefăcându-se că nu se grăbește deloc, i-a zâmbit lui Peter Marlowe. Nu-i dați nicio atenție, a făcut el cu mâna în direcția majorului care se îndepărta cu pas săltat. De ce naiba vă chiorâți la noi? Ia o țigară și liniștește-te. Doctorul părea destul de drăguț și blând, dar era unul dintre cei veniți din afară și deci nu se putea avea încredere în el. Ia o țigară și liniștește-te. Asta e tot ce știți să spuneți, a urlat Peter Marlowe. Am întrebat, de ce vă zgâiți toți așa la noi? Doctorul și-a aprins o țigară și s-a așezat pe un pat, regretând de îndată că a făcut-o pentru că știa că toate paturile sunt contaminate. Dar el dorea sincer să le dea ajutor. Am să încerc să vă explic, a rostit el cu glas potolit.
Cu toții ați suferit mai mult decât se poate suferi și ați îndurat mai mult decât se poate îndura. Sunteți niște schelete umblătoare. Pe fețe nu vi se mai văd decât ochii, iar în ochi aveți o privire. S-a oprit el o clipă, căutându-și cuvintele, pentru că își dădea seama că au nevoie de ajutor, de grijă și blândețe. Nu știu prea bine cum să o caracterizez. Privire furișată, nu, acesta este cuvântul potrivit. Și nici frică nu este. Fapt este că aveți cu toții aceeași privire în ochi. Și sunteți în viață când, după toate regulile, ar trebui să fiți morți. Noi nu știm de ce n-ați murit și cum de-ați putut supraviețui. V-am în vedere pe voi, cei de aici. De ce tocmai voi? Noi, din afară, ne uităm așa la voi pentru că ne fascinați. Ca la niște ciudățenii de bălci, nu? Chiar așa, a confirmat calm doctorul. E și acesta un fel de a spune, dar... Zău, dacă nu-l tai pe următorul dobitoc care vine să se uite la mine ca la maimuțe. E gata acum, a încercat doctorul să-l îmbuneze. Luați pilulele astea, o să vă calmeze. Peter Marlow i-a zburat tabletele din mână. N-am nevoie de pilulele voastre, tot ce vreau e să mă lăsați în pace. Și a ieșit în fugă din baracă. Baraca americanilor era goală. Peter Marlow s-a aruncat cu fața în jos pe patul împăratului și a plâns îndelung. La revedere, Peter, a spus Larkin. La revedere, colonele. La revedere, Mac. Să ai noroc, băiete. Ținem legătura. Larkin a dat mâna cu amândoi și s-a îndreptat spre marea poartă de la Changi, unde așteptau camioanele să-i ducă la vapoare pe ultimii dintre australieni. Acasă. Când ești programat, Peter? A întrebat Mac după ce Larkin nu s-a mai văzut. Mâine, dar tu? Plec chiar acum, dar rămân în Singapore. N-are rost să iau vaporul până nu știu sigur încotro. Încă n-ai știri? Nu, ar putea să fie oriunde, prin arhipelag. Dar dacă ești cu Angus n-ar mai fi în viață, cred că aș ști. Undeva, aici, și-a dus Mac mâna la piept. Apoi, cu un gest reflex, și-a pipăit ranița ca să se convingă încă o dată că rezerva secretă, cutia de sardele, e în siguranță. Mi-a ajuns zvonul că într-unul dintre lagărele din Singapore sunt câteva femei care au fost îmbarcate pe Shropshire. Poate că vreuna dintre ele știe ceva sau mi-ar putea da un indiciu. Dacă am să-i mai pot găsi vreodată. Mac arăta îmbătrânit și plin de zbârcituri, dar încă foarte puternic. I-a întins mâna. Salamat! Salamat! Puki Mahlu! Senderis, a spus Peter Marlow. Nu se sinchisea că are ochii scăldați în lacrimi și nici nu era rușine. Nici Mac nu se rușina de lacrimile lui. Poți să-mi scrii post restant la banca din Singapore, băiete. Așa am să fac. Noroc, Mac! Salamat! Peter Marlow a rămas la întretăierea drumurilor din lagăr, privindu-l din urmă cu murcă povârnișuri. În vârful colinei, Mac s-a oprit și a făcut semn cu mâna. Peter Marlow i-a răspuns și în momentul următor, Mac a dispărut în mulțime. De acum, Peter Marlow a rămas singur. Ultima dimineață la Changi, a mai murit un om. Unii din ofițerii din baraca numărul 16 plecaseră deja. Cei mai grav bolnavi. Peter Marlow zăcea în patul lui sub pologul de țânțari pe jumătate adormit. În jurul lui, unii se trezeau, se sculau, înjurând încetişor, se duceau să-și facă nevoile. Bersters stătea în cap, făcea yoga. Phil Mint se scobea în nas cu o mână și prindea muște cu cealaltă. Partida de bridge era deja în plină desfășurare. Miner făcea game pe o claviatură imaginară. Thomas suduia de mama focului că iar întârzie dejunul. Ce zici, Peter? A întrebat Mike. Peter Marlow a deschis ochii, l-a studiat cu atenție. Tot ce pot să spun e că arăți mai altfel. Mike s-a frecat pe buze cu dosul palmei. Parcă aș fi gol, a zis, privindu-se în oglindă, apoi a ridicat din umeri. Ei bine, am ras-o și gata. Hei, fraților, vine masa, a strigat Spence. Ce e azi? Fulgi de ovăz, pâine prăjită, marmeladă, ouă jumări cu slăninuță, ce ai? Unii se plângeau că porțile sunt prea mici, alții că sunt prea mari. Peter Marlow a luat niște jumări și ceai. A amestecat ouăle cu o mână de orez pe care o păstrase din ziua precedentă și a mâncat totul cu multă plăcere. A ridicat ochii din farfurie tocmai în momentul în care Drinkwater dădea buzna pe ușă. A, Drinkwater, l-a oprit el. Îmi acorzi un minut? Cum să nu, sigur. Drinkwater era surprins de subita amabilitatea lui Peter Marlow, dar nu-și arăta ochii albaștri spălăciți de teamă să nu-și trădeze ura neîmpăcată pe care i-o purta lui Peter Marlow. Ține-te tare, Teo, și-a zis. Luni de zile ai știut să te stăpânești. Nu o să te scapi chiar acum. Doar câteva ore și ai să ți-l poți șterge din minte și pe el și pe toți ceilalți nesferiți. Lyles și Blodger n-aveau niciun drept să mă ispitească. Da, niciun drept. S-au ales cu ce au meritat. Îți amintești de pulpa de iepure pe care ai furat-o? Lui Drinkwater i-au scăpărat ochii. Cum? Ce vrei să spui? În patul de pe partea cealaltă, Phil s-a oprit din scărpinat și s-a uitat curios la ei.
Ei, Drinkwater, ce mai contează?" a spus Peter Marlowe. Mie acum nu-mi mai pasă." Și de ce naiba să-mi pese?" Războiul s-a terminat, am scăpat de toate." Dar tu îți amintești de pulpa aia de iepure, nu-i așa?" Drinkwater nu și-a mai ridicat privirea. Ce vrei să spui?" Nu, nu mi-amintesc," a mormăit el. Dar abia s-a ținut să nu spună. Un deliciu a fost, o minune." Să știi că n-a fost iepure." Așa?" Îmi pare rău, Marlow, n-am nimic de a face cu chestia asta. Nu știu nici azi cine ți-a luat mâncarea, dacă ți-a luat-o cineva." Îți spun eu ce a fost," a rostit rar Peter Marlow, savurând momentul. A fost carne de șobolan." Carne de șobolan." Foarte amuzant," a râs sarcastic Drinkwater. Ba chiar șobolan a fost, garantat. Am prins un șobolan. Era mare și păros, plin de bube. Mi-am zis atunci că o fi ciumat." Drinkwater strângea din fălci, îi tremura bărbia. Phil i-a făcut voios cu ochiul lui Peter Marlow. Așa e, părinte. Era cam bubos. Am fost de față când s-a apucat Peter să-l juboaie și... Brusc, Drinkwater a vărsat drept peste uniforma lui cea nouă și curată. A fugit apoi afară, a mai vomitat și acolo. Peter Marlow a izbucnit în râs. Curând, toată baraca era într-un hohot. O, Doamne, a spus Phil, ștergându-și lacrimile. Recunosc cinstit, ai fost la înălțime, Peter. Grozavă idee. Cum de ți-a venit în minte să-i spui că a fost șobolan? Formidabil, i-ai plătit-o cu vârf și îndesat. Dar a fost cu adevărat carne de șobolan, a protestat Peter Marlow. Am lăsat-o special acolo ca să-mi o fure. Da, sigur, evident, l-a aprobat în glumă Phil, apucându-se iar să prindă muște. Când faci un banc bun, nu-i mai repeți poanta, oricum ai fost de pomină. Peter Marlow și-a dat seama că n-o să-l creadă. N-a mai insistat. Nu-l crede nimeni decât dacă le arată ferma. O, Doamne, ferma! A simțit că îi se întoarce stomacul pe dos. Și-a îmbrăcat uniforma cea nouă. Pe epoleți avea tresele de capitan de aviație. Pe piept, în partea stângă, insigna de pilot. S-a uitat lung la toată averea lui. Patul, pologul de țânțari, salteaua, pătura, sarongul, o cămașă zdrențuită, o pereche de pantaloni scurți, rupți și ei, două perechi de galenți, cuțitul, lingura și trei gamele de aluminiu. Le-a făcut grămadă pe toate, le-a scos afară și le-a dat foc. Hei, acela, scuzați, domnule capitan, i-a spus un sergent. E periculos să faceți focul acolo. Sergentul era unul dintre cei din afară, dar Peter Marlow nu se temea de el. De acum nu-i mai inspirau nicio frică. Șterge-o, l-a repezit Peter Marlow. Dar, domn capitan, ți-am spus-o iei dracului din loc. Înțeles, domn capitan. Sergentul l-a salutat, iar Peter Marlow s-a simțit foarte mulțumit că i-a pierit spaima față de cei din afară. I-a răspuns la salut, dar îndată i-a părut rău pentru că nu avea chipiul pe cap. A, unde naiba mi-e chipiul? A încercat el să-și acopere greșeala. Intrând în baracă, a avut o clipă senzația că iar îi revine frica de cei din afară. Dar și-a înfrânat pornirea, jurându-și în gând. N-are să-mi mai fie frică niciodată. Și-a găsit chipiul și cutia de sardele. Și-a ascuns cutia în buzunar, a coborât treptele barăcii, a pornit pe poteca din preajma gardului de sârmă ghimpată. Lagărul era acum aproape golit de lume. Ultimele contingente de trupe britanice urmau să plece în aceeași zi, cu același convoi. Evacuarea lua sfârșit. La multă vreme după plecarea australienilor, o veșnicie după plecarea americanilor. Asta era însă de așteptat. Suntem cam lenți, dar temeinici. S-a oprit în dreptul barăcii americanilor. Pânza care acoperea șopronul fluturat trist, mișcată de o adiere venită din trecut. Pentru ultima dată Peter Marlow a intrat în baracă. Mai era cineva acolo, grei, spilcuit, în uniformă. Ai venit să revezi locul marilor victorii? A întrebat grei pe un ton otrăvit. E și ăsta un fel de a spune, a dat din cap Peter Marlow, răsucindu-și o țigară și strângând cu grijă fărămiturile în tabacheră. Numai că acum războiul s-a sfârșit. Suntem egali tuși cu mine. Asta cam așa e, a rânjit grei. Avea acum privirea fixă, ca de șarpe. Te urăsc, să știi. Îl ții minte pe Dino? Ce-i cu el? A fost informatorul tău, nu-i așa? Cred că acum nici nu mai contează dacă recunosc. Împăratul știa totul despre Dino, nu te cred. Dino îți furniza informații la ordinul lui, al împăratului, a râs Peter Marlow. Minci! De ce te-aș minți? A încetat brusc din râs Peter Marlow. Acum s-a terminat cu minciuna. Gata, s-a sfârșit. Dar să știi că Dino te informa numai la ordin. Îți amintești că întotdeauna ai întârziat numai cu puțin? Dar întotdeauna. O, Doamne, și-a zis în gând grei. Da, da, acum îmi dau seama. Peter Marlow trăgea liniștit din țigară. Împăratul a ajuns la concluzia că dacă nu ești în stare să obții informații, vei căuta să-ți procuri un informator, așa că ți l-a oferit el. Deodată Grace s-a simțit obosit.
foarte obosit. Multe lucruri sunt greu de priceput, multe și ciudate. Atunci a observat zâmbetul batjocoritor de pe buzele lui Peter Marlowe și a explodat în el toată amărăciunea adunată de atâta vreme. A lovit sălbatic cu piciorul în patul împăratului, risipind pe jos lucrurile care mai erau acolo. Foarte ingenios, dar până la urmă l-am văzut pe King readus la dimensiunea lui reală și așa am să te văd și pe tine. Pe tine și toată tagma voastră. Chiar așa? De asta poți fi sigur. Te aranjez eu cumva, chiar dacă e să lupt toată viața pentru asta. Iar la urmă ai să fii înfrânt. Norocul nu ține la nesfârșit. Aici nu-i vorba de noroc. Gray și-a îndreptat degetul acuzator spre Peter Marlowe. Te-ai născut cu noroc? Ai avut noroc și la Changi. Ți-ai salvat până și fărâma de suflet sucit pe care o ai în tine. Ce vrei să spui? I-a împins mâna la o parte Peter Marlowe. Stricăciune, depravare morală. Ai scăpat doar în ultimul moment. Dacă mai stăteai doar câteva luni în preajma lui King, te-ai fi schimbat pentru totdeauna. Începusești deja să fii un mare mincinos și trișor, ca și el. N-a fost un om rău și n-a trișat pe nimeni. Tot ce a făcut a fost să se adapteze la împrejurări. Totul se destramă atunci când toată lumea se ascunde în spatele unor asemenea pretexte. Mai există pe lume și precepte morale. Peter Marlowe și-a aruncat țigara pe jos, a stâlcit-o sub talpă. Mie să nu spui că prefer să fii mort cu virtuțile tale, cu tot, decât să trăiești cu gândul că ai mai făcut și unele mici compromisuri. Mici? A râs răgușit Gray. Ai vândut tot ce aveai. Onoare, probitate, mândrie. Toate astea pentru un bacșiș din partea ultimului nemernic din toată păduchelnița asta. Dacă stai să te gândești, împăratul avea un simț al onoarei destul de dezvoltat. Într-o privință însă ai dreptate. E adevărat că m-a schimbat. Mi-a demonstrat că omul este om, indiferent de condiție. Contrar tuturor normelor care mi-au fost băgate în cap. Așa că am greșit atunci când te-am luat în râs pentru lucruri care nu-ți aparțin. De asta îmi pare rău, sincer. Dar nu-mi cer scuze pentru faptul că te disprețuiesc, la fel de sincer ca om. Cel puțin eu nu mi-am vândut sufletul. Uniforma lui Gray era acum pătată de sudoare. Privirea îi era încărcată de ură, dar în sinea lui era sugrumat de rușine. Și cum rămâne cu Smedley Taylor? Se întreba el acum chinuit. Nu-i oare adevărat că m-am vândut și eu? Așa e, m-am vândut. Dar cel puțin știu că am făcut o faptă greșită, știu asta. Știu și de ce am făcut-o. Mi-a fost rușine de mediul în care m-am născut. Am vrut să promovez în altă categorie socială. În clasa din care faci parte tu, Marlowe, în cadrul armatei, asta devine posibil. Vă închipuiți că-i aveți pe toți la mână, a zis el cu voce tare. Dar nu mai durează mult, zău că nu mai ține. Ne scoatem noi pârleala, eu și cei ca mine. N-am făcut noi războiul ca să fim călcați în picioare mai departe. Ne socotim noi. Noroc și baftă. Gray și-a ținut răsuflarea ca să nu explodeze din nou. Și a descleștat cu greu pumnii strânși și a șters sudoarea care intra în ochi. Dar cu tine nici nu merită să mă bat, ești mort. Marele necaz este că suntem amândoi în viață. Gray a pornit încet spre ușă. S-a mai oprit odată în capul scării. De fapt, pentru un lucru trebuie să vă fiu recunoscător împăratului și ție, a rostit el cu venin. Ura față de voi doi este cea care m-a ținut în viață. Și a plecat fără să se mai uite înapoi. Peter Marlowe și-a îndreptat privirea spre junglă, dincolo de lagăr, apoi și-a plimbat-o iar prin baracă, peste lucrurile răvășite care îi aparținuseră cândva lui King. A luat de jos castronul de tablă din care mâncase cândva ouă și a băgat de seamă că era deja acoperit de un strat gros de praf. Cu gesturi absente, furat de gânduri, a pus masa la loc în picioare, a așezat castronul pe ea. Gândul îl ducea acum la Gray și la împărat, la Samson și la Sin, la Max și la Tex. Se întreba unde o fi acum nevasta lui Mac, se întreba dacă și Nai n-a fost decât un vis, la fel ca și generalul, ca și cei din afară, ca și cei de acasă, ca și însuși lagărul de la Changi. Mă întreb și mă tot întreb, își zicea acum neajutorat. Este oare rău să te adaptezi, să supraviețuiești? Ce-aș fi făcut dacă eram în locul lui Gray? Ce-ar fi făcut Gray dacă era în locul meu? Ce e bine și ce este rău? Și atunci, chinuit, Peter Marlowe și-a dat seama că singurul om care i-ar fi putut eventual da un răspuns, a pierit în mările înghețate de pe ruta de Murmansk. Și-a plimbat ochii peste lucrurile care țineau de acum de trecut. Masa pe care își sprijinise cândva brațul, patul în care își revenise în simțiri, banca pe care șezuse odinioară alături de King, scaunele pe care râseseră împreună, acum învechite și năpădite de mucegai. Într-un colț era un teanc de dolari japonezi. A luat banii de jos și s-a uitat îndelung la ei. Pe urmă a lăsat hârtiile să cadă, una câte una. Pe măsură ce se așternau pe podea, erau cotropite de muște. La fiecare bancnotă, muștele se ridicau roi și iar se așezau la loc.
Peter Marlowe s-a mai oprit odată în ușă. La revedere, s-a adresat el tuturor lucrurilor care aparținuseră prietenului său. Rămâneți cu bine, vă mulțumesc! A ieșit din baracă și a străbătut tot drumul în lungul clădirii închisorii, până a ajuns la convoiul de camioane care aștepta cu răbdare la poarta cea mare de la Changi. Forsyth stătea lângă ultimul camion, bucuros dincolo de închipuire că în sfârșit își încheia misiunea. Era epuizat, iar în ochi avea stigmatul nedezmințit al locului Changi. A dat ordinul și convoiul s-a pus în mișcare. S-a urnit primul camion, pe urma al doilea și al treilea. Au plecat pe rând din Changi toate camioanele. O singură dată a întors Peter Marlowe capul, când era de acum departe. Când punctul Changi arăta ca o perlă într-o scoică de smarald, alb-albăstrui sub năframa cerului tropical, când Changi se profila doar pe un vârf de colină, înconjurat de o centură de verdeață, iar mai departe verdele junglei se topea în azuriul mării și marea se pierdea în nesfârșitul zării. Și atunci, abia atunci, n-a mai privit nici el înapoi. În noaptea aceea n-a mai rămas nimeni în Changi, doar insectele și șobolani. Erau tot acolo, sub barac. Mulți au murit, uitați de cei care îi întemnițaseră, dar cei mai puternici dintre ei mai trăiau încă. Adam trăgea de plasa de sârmă ca să ajungă la hrana de dincolo de cușcă. Lupta cu aceeași înverșunare cu care luptase încă de la început, de când se afla acolo. Și până la urmă răbdarea a fost răsplătită. S-a năruit o margine a cuștii, iar el s-a năpustit asupra hranei vii și a devorat-o. S-a mai odihnit și cu puteri înzecite s-a apucat să tragă iar de sârmă până și-a croit drum în altă cușcă și s-a hrănit cu carnea pe care a găsit-o acolo. I-a venit și Eva în preajmă, iar el s-a dat ei și ea lui și au dat împreună lupta pentru hrană. Mai târziu s-a năruit o întreagă latură a tranșeii, s-au spart atunci multe cuști, cei vii s-au hrănit din cei morți, cei slabi au căzut pradă celor puternici, până ce toți cei rămași în viață au ajuns să fie la fel de viguroși. Și atunci s-au bătut între ei în căutarea hranei. Și Adam făcea legea, căci el era împăratul, până în ziua în care l-a părăsit voința de a mai fi împărat. Și a pierit atunci pradă altuia mai puternic. Iar cel mai puternic era întotdeauna împărat. Și nu numai prin forță, ci împărat prin viclenie și noroc și forță, toate la un loc. Printre șobolani. Un alt Clevel. James Clevel, scriitor american de origine britanică, lăudat sau hulit, mai întotdeauna la superlativ, este în orice caz un nume bine cunoscut cititorilor și cinefililor de pretutindeni. Romanele sale, Changi, 1962, Taipan, 1966, Shogun, 1976, Noble House, 1980, Willland, 1986, nu au părăsit palmaresurile de bestsellers timp de ani de zile, cunoscând numeroase reeditări și traduceri în zeci de limbi, cu tiraje impresionante. Cele mai multe dintre acestea au fost transpuse de autor pentru marele sau micul ecran, înregistrând invariabil, ca și alte pelicule realizate de el, în calitate de scenarist, regizor și producător, un remarcabil succes de public. Interesul pe care l-au stârnit la noi romanul Shogun, publicat de editura Univers în 1988, în traducerea Doinei Cerăceanu, precum și unele filme ale lui Clevel, de pildă Marea Evadare, 1960, confirmă astfel aprecierea statornică de care se bucură lucrările sale. Indiscutabil, James Clevel este un autor de succes, ceea ce din capul locului poate stârni anumite suspiciuni chiar și la snobii moderați. Cărțile lui sunt citite, împrumutate și răscitite, iar la filmele în care îi figurează numele pe generic se face automat coadă la casa de bilete. Dar în ce măsură poate fi în acest caz sau în oricare altul succesul un criteriu de judecată asupra valorii? Vine el oare din substanța creației sau reprezintă rezultatul aproape obiectiv al unei abordări pragmatic-programatice, urmând o rețetă a minimei rezistențe ce nu dă greș niciodată? Părerile sunt împărțite. Iată doar două exemple ce se situează la antipozi. Citez, Clevel are har. E ceva ce nu se poate învăța, nici câștiga prin efort. Scrisul lui trăiește, respiră. Opera lui se înscrie în cele mai temeinice tradiții pe care le cunoaște literatura de ficțiune. Închei citatul din Webster Shot în The New York Times Book Review, 22 iunie 1975. Și citez, avem de-a face fără îndoială cu o carte proastă, deși, după câte ne dăm seama, ar fi putut să fie și bună. Așa cum stau lucrurile, romanul este difuz, iar încheierea este subțire. Închei citatul din Granville Hicks în Saturday Review Magazine, 11 august 1962. Cine este, deci, acest controversat autor și cum putem situa opera sa? James Dumaresc Clevel s-a născut la 10 octombrie 1924 în Anglia. A urmat cursurile universității din Birmingham,
În timpul celui de-al doilea război mondial a luptat cu gradul de capitan de artilerie în armata britanică. A căzut prizonier pe frontul din extremul orient, fiind deținut timp de peste 3 ani într-un lagăr japonez. Din anul 1953 se stabilește în Statele Unite, unde lucrează la început ca tâmplar. Foarte curând se afirmă ca scenarist și regizor de film, apoi ca realizator de programe de televiziune, 1958, și ca romancier și dramaturg după 1962. Lucru curios atât detractorii cât și lăudătorii lui James Clavell coincid în identificarea unii cu reproș, alții cu admirație, a câtorva elemente cheie ale romanelor sale. Caracterul dens, unii spun stufos, al narațiunii, exotismul în timp și spațiu și ambiguitatea atitudinii autoriale față de personajele și faptele înfățișate. Să le luăm pe rând cu exemple concrete. În cazul romanului Noble House, un critic mai harnic a avut curiozitatea să facă o mică statistică. În 1000 și ceva de pagini, se perindă peste 40 de personaje bine individualizate, implicate în numai puțin de 13 filoane principale de acțiune. Plasat în Hong Kongul anilor 60, romanul are trimiteri înapoi în timp cu peste un secol și ramificații în spațiu pe 5 continente. Pornind de la asemenea operațiuni aritmetice, publicația americană Gazeta Literară Critică, numărul 25, Detroit, 1983, menționează că James Clavell este cunoscut mai degrabă drept un scriitor captivant decât drept unul serios. Serios în ghilimele. Și ele aparțin autorului acelui articol. Dar oricum, chiar și cu această precizare, rămâne discutabil dacă simpla abundență de personaje și întâmplări pitorești în roman este de natură să-i conteste valabilitatea artistică. Mai departe, acțiunea din Changi se petrece la Singapore, în anii celui de-al doilea război mondial. Cea din Taipan, la Hong Kong, pe la mijlocul veacului trecut. Cea din Noble House, tot acolo, dar 120 de ani mai târziu. Cea din Shogun, în Japonia a secolului al XVII-lea. Cea din Vigelia, în Iran, la un an după căderea monarhiei. Bogăția informației istorice și varietatea referințelor culturale din Shogun l-au îndemnat pe un critic să asemuiască romanul cu, citez, un ghid turistic al Japoniei medievale. Enricht în The New York Review of Books, 18 septembrie 1975, în vreme ce altul găsea în el, nu fără ironie, un manual de buzunar pentru însușirea rapidă a conversației uzuale în limba japoneză. Julian Barnes în New Statesman, 21 noiembrie 1975. În sfârșit, cu privire la gradul de implicare etică și emoțională a autorului în narațiune, ar fi mai multe de spus. O discuție minuțioasă și cât de cât obiectivă a romanelor lui Clavell poate dezvălui numeroase păcate, care scriitor nu le are, dar rezultă cât se poate de limpede că el este un povestitor cum rar se întâlnește și un remarcabil creator de personaje memorabile, vii, complexe, greu de încadrat în tipare convenționale. Da, este adevărat că el nu reprezintă un psihanalist literar și nici un intelectual cu înclinații filozofice, după fericita expresie a aceluiași Webster Schott. El nu dă verdicte și nu adoptă o atitudine moralizatoare, ba chiar pare a fi uneori la fel de surprins ca și cititorul de unele întorsături neașteptate în existența și comportamentul protagoniștilor din romanele sale. Ceea ce știe el însă mai bine decât mulți alții este să pătrundă în esența unor moduri de gândire și reacții la impulsuri exterioare foarte diferite de cele cultivate de civilizația europeană, să le descifreze și să le traducă pe înțelesul nostru, să ne creeze iluzia, căci iluzie este, de a fi părtași la miraculosul deschiderii spre alte lumi, iar Clavell face aceasta nu doar cu mult meșteșug, dar și cu o profundă angajare față de acele valori morale fundamentale care dau omului dreptul de a se considera specie superioară. Anticxenofob prin excelență, Clavell adoptă și recomandă cunoașterea reciprocă a culturilor drept mijloc principal pentru îndepărtarea treptată a prejudecăților și clădirea unui tip elevat de solidaritate umană pe temeliile rațiunii, mai trainice, după cum pare a fi părerea lui, decât stimulentele afective. Ce probă poate fi mai concludentă în privința acestei angajări morale decât faptul că romanul Shogun, pătruns de simpatie și admirație față de străvechea civilizație a Japoniei, a fost scris de unul din puținii supraviețuitori ai infernalelor lagăre de prizonieri administrate de japonezi. Spre deosebire de celelalte romane ale lui James Clavell, Changi nu a fost conceput ca un bestseller și la prima ediție nici nu a avut un prea mare succes comercial. Acesta a venit ceva mai târziu și, previzibil, după realizarea ecranizării. De asemenea, scrierea lui nu a necesitat o documentare prealabilă, cadrul acțiunii fiind prea bine cunoscut de autor în împrejurările tragice ale războiului. De fapt, lagărul de la Changi, pe insula Singapore, este personajul central al romanului, dincolo de întâmplările și destinele întortocheate ale eroilor oameni
ale căror fapte sfințesc și pângăresc în același timp acest loc de supliciu. Acesta este de altfel și unul dintre motivele care au determinat modificarea în versiunea română, cu acordul autorului, a titlului original al romanului King Rat, aproximativ Regele Șobolan, bazat pe un joc de cuvinte practic intraductibil. Mormânt pentru unii, foarte mulți, amintire de coșmar pentru cei rămași în viață, Chang'e este o prezență copleșitoare, un univers claustrat în care, în condiții de extremă duritate, operează alte legi, în care defectele și calitățile omenești capătă alte, nebănuite dimensiuni, în care virtuțile morale își modifică sensul, frontiera dintre victimă și călău se estompează până la confuzie, iar ierarhiile stabilite, sociale și militare, suferă transformări surprinzătoare. Și totuși romanul nu este nici morbid, nici cinic. El izbustește să exalte valorile autentice ale condiției umane, forța prieteniei, nobleța abnegației și tăriei de caracter într-un mediu unde egoismul absolut a ajuns să fie, prin forța împrejurărilor, aproape unicul criteriu al supraviețuirii. Căci să nu uităm, James Clavell a fost acolo. Tocmai prin aceasta se distinge romanul de debut al lui Clavell de cele care i-au urmat. O indiscutabilă și perfect dovedibilă autenticitate. Suplimentul literar al influentului ziar american New York Herald Tribune, în cronica publicată la apariția romanului Chang'e, menționează, citez, pornind de la o experiență personală odioasă și traumatizantă, 3 ani petrecuți într-un lagăr de prizonieri japonezi, James Clavell a înghebat un roman viguros, producător de satisfacții, fascinant sub aspectul detaliilor narrative, pătrunzător în privința observării naturii umane în condițiile încordate ale luptei pentru supraviețuire, incitant sub raportul analizei relației dintre bine și rău. Închei citatul. Iar acel fiind cunoscător al fenomenului literar contemporan, care a fost regretatul Modest Morariu, caracteriza romanul drept una dintre cele mai puternice și impresionante imagini ale universului concentraționar. Până la urmă însă, revenind la o privire de ansamblu asupra operei lui James Clavell și considerând controversele izvorâte din diferite unghiuri de vedere estetice, rămâne să ne întrebăm cât de valabilă poate fi contestarea idiosincratică a anumitor genuri de literatură. În definitiv, diversitatea intereselor de lectură a ajuns să fie un atribut specific al omului modern, nu numai la nivel de grup, ci și la dimensiunea individului. La încheierea unui recital jubiliar, după o rafinată selecție de piese clasice, centenar acela de la Vrancea a interpretat cu brio La patru mâini cu Dan Grigore, un ragtime. Ce e rău în asta? Sergiu Celac. Ați ascultat? Chang'e, de James Clavell. A citit Maria Enache. Ianuarie 1990.